Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's unfast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, boom baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 86 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, cu Jerome Powell la datorie, singurul care poate să ne scape de acest frig, nu știu, mie mi-e un frig de mor, poate de la răceala pe care o am, dar oricum trebuia să facem live-ul ăsta, indiferent, și dacă eram pe patul de moarte, tot mă ridicam ușor și trebuia să vin să-l văd pe Jerome, să mă țină un pic așa, să mă încălzez, nu? Să-mi zic așa la ureche, Daniel Niță, tăiem dobânda, sau măcar să zică Daniel Niță, nu mai facem quantitative tightening și atunci piețele, magie, vrăjitorie, bubuială. Am aici niște prieteni pe care i-am adus pentru acest live, sperăm să ținem live-ul ăsta, niște prieteni destul de buni, dacă îi găsiți pe undeva, luați-i și voi. Aici avem 3 la număr și o să-i luăm pe acest live.
Mai avem aici alți prieteni. Haterii ar zice că acești prieteni sunt de la faptul că altcoin-urile tot pică și trebuie să-mi șterg lacrimile, dar nu e chiar așa. Desigur putem să observăm și aici ce s-a întâmplat, ok? Deci nu e de la lacrimi, în niciun caz de la lacrimi, e de la altceva. S-a plâns? Nu s-a plâns. De ce să se plângă? Vedem dacă se plânge după ședință. Bine ați venit! Astăzi, pe acest live, vom vorbi despre ședința Fed, unde se taie sau se ține dobânda de referință la acel nivel, la același nivel de 4,5 sau scade. Acum, probabilitatea cea mai mare, mulți dintre voi ar trebui să știți, este să rămână la același nivel, la 4,5% și nu cred că o să fie vreo surpriză acolo. Cred că Jerome Powell nu va face o surpriză și va menține la 4,5. Ce e important de văzut, dacă dă vreun hint, măcar ceva, un sens în legătură cu martie, deoarece în februarie avem pauză pe dobânda de referință, ea vine apoi din nou în martie. Dacă cumva dă într-un fel sensul pentru martie, să ne spune dacă taie atunci sau nu, ar putea fi bullish sau bearish. Probabil asta se va uita piața. Și desigur la quantitative tightening, adică dacă Jerome oprește scoaterea banilor din economie, așa mai pare un românești, dacă ar opri asta măcar, nici nu trebuie să facă infuzie de noi bani, nu e nevoie, trebuie doar să oprească și cred eu că altcoin-urile ar fi foarte, foarte fericite. Dar discutăm imediat, am făcut o prezentare ca de fiecare dată, ne uităm pe probabilități, pe tot și vorbim. Vorbim desigur ce se mai întâmplă și cu Nvidia, care este în continuare în scădere. Vom sta pe acest live probabil undeva până la ora 23:30, deoarece după ce se închide bursa americană vom avea 3 raportări financiare importante: Meta, Microsoft și Tesla, despre care vom discuta imediat după ședința Fed. Ok, rezultatul pe dobânda de referință îl vom afla în aproximativ 30 de minute, deci o să începem imediat pe partea de prezentare, deoarece nu mai avem mult. Deci la ora 21:00 vom afla ce se întâmplă cu dobânda de referință. O să vă zic de ce este important pentru piețe, ca de fiecare dată o prezentare destul de stufoasă, ca o lecție de macroeconomie, dacă vrei, această prezentare, desigur combinată și cu piețele și cu posibila reacția piețelor pe ce decide astăzi Jerome Powell și ce avem până acum. Vom trece prin inflație, vom trece prin șomaj, vom trece prin probabilități, vom trece prin piețe și multe alte lucruri în aproximativ 3 minute, ok? Bun. La ora 21:30 vom fi aici împreună, noi ăștia, vreo 1667 din momentul de față, probabil vom fi peste 2000 în momentul ăla. Și vom asculta ce zice Jerome Powell. Așteptarea e foarte, foarte importantă, deoarece cred că va fi întrebat foarte puternic, dacă nu va fi întrebat toți cei de acolo să-și dea demisia, ce o să facă în legătură cu Donald Trump. Și faptul că el a zis că ratele ar trebui să pice, aia trebuie să fie prima întrebare. A doua întrebare, tarifele. Crezi că tarifele lui Trump vor afecta inflația? 3 ar putea fi aseturile digitale. Donald Trump semnează ordin executiv pe aceste aseturi digitale. Ce se întâmplă acolo? Fed-ul va cumpăra și el Bitcoin sau nu? Deoarece astăzi am văzut că din Cehia a venit o știre foarte bullish pentru Bitcoin, în care am văzut că se pregătesc să cumpere Bitcoin. Cehia, ok? Guvernatorul lor din Cehia au zis că s-ar putea să cumpere Bitcoin de câteva miliarde. Acum nu se știe încă când și dacă și ce se va întâmpla mai departe. Dar foarte important și asta pentru Jerome Powell. Desigur, inflația trebuie tatonată acolo și piața muncii, deoarece nu mai e atât de puternică cum e în momentul de față, cum era, să zicem, la ședința precedentă și dacă s-a schimbat ceva acolo. Și desigur la inflație, deoarece inflația pare cât de cât sub control, să-l întrebe lumea de core CPI, deoarece la core CPI acolo trebuie tatonat, deoarece este în scădere și multe altele. Imediat începem. Bine ați venit pe acest live, magie vrăjitorie. Nu uitați să apăsați butonul de like, facem lucrurile foarte, foarte simple ca să-l înțeleagă toată lumea, mai ales pe aceste ședințe Fed. Azi de cine este pe chat, lăsați like-ul, lăsați comentariu, tot ce aveți, tot ce am, dau în seara asta, fie că pic aici, lângă cei 3 tovarăși pe care i-am aici și coșul ăsta de șervețele, dăm tot până la final. Am și ceva apă aici în cască. Rămân fără voce. Bun.
Dacă vine bull marketul nebun, nu mai fac nuntă, zice Robert. Crește piața în jos, poți să schimbi tricoul ăla cu ceva tauri? Momentan nu, vedem după ședință dacă e nevoie. Bun, ce tricou șmecher ai? Da, e destul de șmecher, îl înlocuim cu un taur dacă e nevoie după ședință. Sincer, știm că înainte, dacă piața pică, de obicei în FOMC și după FOMC avem pump, nu cred că va fi diferit nici de data asta, cred că vom vedea un pump sau măcar o creștere, cel puțin asta anticipez momentan de la piață, dar rămâne de văzut ce face Jerome Powell, dacă e chiar hawkish, dacă zice nu mai tăiem niciodată dobânda de referință, inflația, mordata și toate astea, că piața o să pice. Dar din nou, teoria e că ar putea să crească și nu cred că Jerome Powell va fi atât de hawkish cât a fost la ședința precedentă. Hai, cu altcoin season-ul el o să vină, dar nu pentru toată piața, deoarece sunt prea multe altcoinuri, sunt vreo 3 milioane mai multe altcoinuri decât au fost în ciclul precedent. Dacă rămâneți până la final, am și o teorie acolo în legătură cu ce va urma și această tranziție de lichiditate, deoarece ați văzut că au ieșit multe din inteligența artificială, multă lichiditate. Din meme-uri au ieșit multă lichiditate. Cred că acea lichiditate va intra într-o altă zonă. Bun, avem 1990 de persoane aici. Cred că e interes foarte mare pentru ședința asta. Hai să trecem la treabă, deoarece mai avem vreo 30 de minute. Bun, asta e prezentarea pe care eu v-am pregătit-o pentru acest live, ca de fiecare dată. O să trecem așa: numărul 1, inflație CPI Core, numărul 2, șomaj, numărul 3, S&P, DXY, BTC, VIX, Nasdaq și am mai adăugat eu câteva lucruri aici importante. Rata dobânzii de referință, numărul 5, iar aici la 4, care e un pic decalat, trebuia să fie 4, nu știu ce s-a decalat, numărul 4, la ce trebuie să fim atenți. Putem să vedem aici ședința FOMC din 29/01/2025, prima ședință Fed pe 2025 cu Donald Trump președinte. O să fie show? O să fie show, cel puțin așa cred această ședință, deoarece Jerome Powell o să fie tatonat din toate direcțiile despre Donald Trump, nu? Și ce a zis el, că dobânzile trebuie să pice. Bun, și vedem aici taie sau te tai. Cam asta e treaba, dacă nu taie Jerome în următoarele ședințe, probabil îl taie Donald Trump. Acum el nu poate să-l dea afară, deoarece el mai are mandat, cred că până în 2026, deci nu cred că poate să-l dea afară așa, doar bătând din palme, cum a făcut cu Gary Gensler. Dar domnilor, haideți să dăm drumul. Înainte să-i dăm drumul, vă rog, apăsați butonul de like, domnilor, desigur domnișoarelor și doamnelor care vă uitați, sunt foarte multe persoane de gen feminin aici în comunitate, chiar dacă n-ați crede, o să le vedeți și pe chat, dar ele sunt în creștere, așa asta mă bucură foarte, foarte tare. Bun, inflația CPI și Core, aici cu un glas de-ți intră prin sânge, prin inimă, pe care are Daniel Niță. Inflația CPI în urcare aici. Putem să vedem CPI SUA în urcare. De ce ne uităm la inflație? Deoarece inflația este foarte importantă pentru Jerome Powell. Jerome Powell are un target undeva la 2% pentru inflație. Core și CPI se ducă spre zona de 2%. Momentan nu este la target, de asta dobânzile sunt în momentul de față la 4,5%. Dacă era inflația sub control, Jerome Powell ar fi scăzut aceste dobânzi. De asta e important să ne uităm că pentru a vedea scăderi de dobândă trebuie să avem inflația sub control. Teoria mea o știți și săptămâna asta cred că s-a pus destul de multe cărămizi la acea teoria mea cu inflația, că nu o să vedem inflație, ci o să vedem invers, deflație, cel puțin spre asta cred că mergem. Dar China a intrat în deflație. În momentul de față China, să zicem așa, e ținută în jos planetar. E ținută să nu dea această deflație mai departe, deoarece ați văzut că companiile chinezești de mașini, de inteligență artificială, toate astea foarte, foarte ieftine, ok? Iar Trump pune tarife, Europa pune tarife, toți ăștia pun tarife pentru cumva să nu scadă prețul. Asta desigur pentru consumatori este rău, dar nu poți să ții sub apă mingea prea mult, deoarece tehnologia în final câștigă. Iar în momentul când tehnologia va câștiga planetar, nu vom merge spre inflație, ci vom merge spre deflație. Inflația este ținută în sus artificial de toate aceste guverne care încearcă să țină prețurile sus pentru ca economiile lor să rămână cât de cât relevante și să nu intre într-un colaps. Bun. Dar nu cred că vor mai rezista mult. De asta cred că teoria mea în continuare deflație, nu inflație. Ok? Bun. Asta în câțiva ani de zile.
Bun, inflația putem să vedem aici, CPI în SUA în urcare de la 2,7 la 2,9. Trebuie totuși să înțelegem că raportarea a fost pe luna decembrie fiind o lună cu inflație mare, ok? Dar nu asta e important CPI-ul, ci core-ul este important, care exclude, dacă dăm un zoom aici frumos, putem să vedem că exclude prețul volatil al mâncării, al petrolului și al taxelor, ceea ce asta ne interesează și asta îl interesează pe Jerome Powell. Interesează mai mult ce se întâmplă cu acest, să vedem dacă pot să mișc aici. Luăm partea asta de aici ca să putem mișca un pic graficul. Îl interesează pe Jerome Powell mai mult core-ul. Putem să ne uităm aici la core, am avut așa 3,3, 3,3, 3,3, hopa! Aici în decembrie 3,2, o lună destul de importantă pentru zona de inflație. Acum asta e destul de bullish și probabil sper să-l întrebe ăștia de acest core. CPI-ul pe de altă parte nu e nicio surpriză aici pentru luna asta decembrie din punctul meu de vedere. Nu e o surpriză aici deoarece ai preț volatil pe mâncare și alte lucruri. Mă scuzați. Bun. Deci 2,9 totuși în cât de cât în așteptarea pieței acest 2,9. Ce n-a fost în așteptare a fost 3,2 aici, era așteptat 3,3. Ceea ce îți arată că inflația e sub control. Mai putem să ne uităm și la PCE aici, care a rămas la același nivel și mai e ceva important, aceste bunuri durabile, aceste orders pe bunuri durabile, avem minus 2% în noiembrie și minus 2,2% în decembrie. Deci această presiune de inflație pare că nu este acolo în momentul de față de ședințele precedente în care puteai să faci caz. Deci dacă aș fi Jerome Powell, n-aș mai putea să fiu atât de hawkish văzând aceste date și văzând că inflația nu este aici neapărat să urce, poate să persiste o scurtă perioadă, dar pare că lucrurile nu sunt chiar atât de rele din punctul ăsta de vedere. Bun, mai departe, deci asta e partea de inflație aici. O să mai tușesc pe durata acestui live, o să vă sparg timpanul de câteva ori, îmi cer scuze în avans. Bun, mai departe. Șomajul. Hai să ne uităm la șomaj, vedem ce se întâmplă aici. 2 secunde, dacă putem intra în șomaj, că pare că nu mai merge, perfect. Bun, șomajul în SUA, ultima raportare pentru șomaj, 4,1% în scădere. Cum se uită Jerome Powell la asta? Păi se uită și zice, piața muncii pare că este încă puternică, nu? Asta ți arată, de asta s-a și panicat piața aici, dacă țineți minte, și am avut ceva corecții. Dar ce? A picat de la 4,2% la 4,1% aici, după cum se poate observa pe luna precedentă și piața s-a panicat, da? Că Jerome Powell nu mai scade dobânzile, deoarece dacă piața muncii este bună, asta să zicem ar duce la mai multă inflație în viitor, nu? Deoarece oamenii au joburi, tot așa. Bun, acum mai e și partea de inteligență artificială care se pupă în momentul de față și cu partea de șomaj, dar și cu partea de inflație. Am văzut foarte bine ce s-a întâmplat cu DeepSeek și cu OpenAI și cu Nvidia, de asta și pică în momentul de față. Ce ne-a arătat? Ne-a arătat că putem face această inteligență artificială la costuri foarte, foarte mici sau mai mici decât era preconizat, să zicem așa. Acum, că ăia de la DeepSeek, nu știu, au furat ceva tehnologie de la OpenAI sau nu, au furat ceva plăci de la Nvidia pe care, să zicem, nu le-au declarat. Asta rămâne de văzut. Totuși, ce au putut să facă în China, care China se presupune că este mult în spatele Statelor Unite pe inteligență artificială. De asta și Statele Unite le-a banat importurile de plăci Nvidia, dacă țineți minte, ok? Nu de tot. Acum am înțeles că s-a dat Trump un ordin executiv sau a dat ceva care zicea că nu mai are voie deloc să dea aceste plăci Nvidia spre China, iar Nvidia a picat și mai tare, undeva era la minus 8% ultima oară, dar asta ți arată totuși că tehnologia cu cât avansează, ce face? Două lucruri. Face inflația mai scăzută și produsele mai accesibile, nu? Asta face tehnologia în general, face poate și energia, la un moment dat va fi mai accesibilă.
și asta duce nu la inflație, ci la deflație în mare parte, iar locurile de muncă sunt în pericol, nu? Odată ce avansează asta, vom avea foarte multe locuri de muncă tăiate. Poate nu imediat, dar ele sunt preconizate în următorii ani că vor fi tăiate. Și asta din nou duce la un șomaj mai mare. Mai e o chestie aici la șomaj, deja Elon, prin departamentul lui de eficiență guvernamentală, a început așa să taie din anumite zone joburi guvernamentale, ceea ce din nou asta va duce cel mai probabil în următoarele luni la un șomaj în urcare. Și ziceam, dacă Trump este băiat deștept, nu-l amenință pe Jerome Powell să taie dobânzile, ci urcă șomajul artificial, cum ar trebui să facă și cum au făcut și administrația precedentă când au ținut șomajul jos prin adăugarea de locuri de muncă, unele dintre ele fără niciun fel de sens, după cum vedem aici, non-farm payrolls, 256.000 de locuri de muncă adăugate pe decembrie, ceea ce este incredibil dacă e să o luăm așa. Știm foarte bine că pe asta le revizuiesc ei mai constant cu 30% în jos, cu 40% în jos, ceea ce îți duce ideea că ei pot le face din pix de ferate când vor ei și pot manipula această parte de aici. Deci dacă Trump este băiat deștept, nu se duce să-l sune pe Jerome Powell, ci îi arată datele, deoarece Jerome Powell e la date, nu? La asta reacționează. Mor data. Hai să-ți dea Trump niște data. Hai la Trump. Hai la Trump să-ți dea niște data aici în cap, să vezi șomajul undeva la 4,5 și să vezi cum tai tu. Adică să vezi cum tai, că n-ai ce face decât să tai, ok? Dobânda. Bun. Dar momentan șomajul sub control. Jerome Powell ce ar zice în momentul de față? Băi, nu e nevoie să mai tem dobânda și nu o să o taie astăzi, ok? Deoarece șomajul este cum e, în momentul de față e la 4,1, inflația cât de cât în cădere, facem soft landing, nu ne mai interesează, știi? Și asta ar fi bine. Totuși, dacă ar zice, ok, quantitative tightening suficient, oprim scoaterea banilor din circulație, asta ar fi excelent. Deci dacă măcar ar zice asta, ar fi foarte, foarte bine. Spunând și partea că se îndreaptă spre soft landing, ceea ce datele arată momentan. Ok? Bun. Deci asta, să zicem, în favoarea a nu tăia dobânda, inflația, din punctul meu de vedere, în favoarea a merge spre o tăiere, poate în martie, deoarece asta va fi întrebarea. Și Jerome Powell ce va zice? Va zice mor data, așteptăm să vedem ce se întâmplă cu tarifele. Tarifele, altă poveste pe partea de inflație. Acolo toată lumea crede că dacă Trump zice ceva de tarife sau începe să pună tarife stânga-dreapta, inflația o să bubuie. Nu neapărat. Am văzut că Trump a vorbit mult, a făcut puțin în materie de tarife, iar piața pare că a luat-o înainte, adică aproxima o inflație mai mare și de asta dobânda obligațiunilor de 10 și 2 a fost în urcare, pentru că aproximau că va veni inflația, ceea ce inflația n-a venit. E la fel cu rușii. Vin rușii. Unde sunt rușii? Nu mai sunt rușii. Așa probabil și piața își va da seama la un moment dat, băi, unde e inflația? Nu e inflația? Ok. Dacă nu e inflația, atunci înseamnă că piața greșește, ok? Bun, mai departe. Deci șomajul un pic în favoarea lui Jerome pentru a nu tăia dobânda de referință. Bun. Hai să vedem piețele cum stăm pe ele. Bitcoin all-time high atinge targetul median de bull market pe care l-am avut de multe luni de zile, un an cel mai probabil. S&P-ul spre blow off top, asta înseamnă bot. Nasdaq-ul spre blow off top. Aur spre blow off top. Dolarul posibil top local, rămâne de văzut. Hai să începem cu Bitcoin aici. Deci Bitcoin, putem să vedem BTC nou maxim istoric, l-a făcut, bun, iar atinge targetul median de bull market. Targetul median de bull market era creat undeva din regiunile astea de aici, iar el era undeva la 102.000, 103.000, la 1.618 pe Fibonacci. Atins. Vă ziceam, se oprește aici? Probabil nu, dar eu personal mi-am retras o poziție, am făcut un hedge aici pe BTC de 20% din poziție, aici. Poziție care e luată foarte bine în zona de $20.000, în zona asta de aici, ok? Și vorbim doar de ciclul ăsta. Nu că eu am mai cumpărat și în ciclurile trecute de bear market pe la 3.000, 1.000, 2.000 și tot așa. Nu, vorbesc doar de ciclul ăsta de aici, ok? Bun. Am stors ceva Bitcoin aici în regiunea asta și acum aștept să văd. Acum, probabilitatea în continuare în favoarea taurilor ca Bitcoin să-ți atingă măcar regiunile astea de aici. Poate nu 154, dar cred eu că 130.000, 150.000 ar putea, până când poate vezi intră într-un scenariu de bear market. Ok, momentan foarte, foarte bine Bitcoin aici, vin încă chestii pozitive pentru BTC, doar asta a fost prima mingie, probabil popicea se va duce mai departe pe faptul că Trump o să facă la un moment dat o rezervă de Bitcoin, ați văzut că vine și Cehia din spate, asta o să ducă desigur
la teoria aia în care guvernele planetare se vor bate pe Bitcoin. Ok? Numai România nu se va bate, desigur, deoarece la noi aici mai trebuie să moară câteva generații până când o să ajungem la concluzia că ne trebuie și nouă tehnologie. Bun. Mergem mai departe. Deci la Bitcoin destul de clar, destul de frumos momentan, încă într-un range foarte, foarte bun. Acum, hai să vedem și bursa. Bursa aici, nou maxim istoric a făcut. Momentan nu s-a întâmplat absolut nimic decât o mică corecție. Deja bursa, după cum vezi, a spulberat zona asta de target median de bull market. Era creat de aici, din range-ul ăsta de jos. 1618 l-a spulberat. După ce a avut o corecție de rigoare de aici, din regiunea asta, se poate observa 5630. Acum, e în 6000 și merge spre blow-off top. Blow-off top ar putea fi spre 7000, ar putea fi atins anul ăsta. În regiunea asta de aici, atunci ai putea să te gândești, poate că bursa americană e mult, mult prea extinsă. Iar dacă mergem spre deflație, vă zic de pe acum, bursa americană nu va mai avea acel 8-10% și asta aproximez. Mergând înainte, dacă tehnologia avansează, dacă AI-ul avansează, dacă mergem în deflație, S&P-ul, acest indice, nu cred că va mai da acel 8-10% pe care îl dă de obicei anual. Și atunci te întorci la teoria în ce investești, nu? Că dacă nu e numai inflație, în ce investești? Probabil în acțiuni individuale sau în companii individuale sau în criptomonede individuale mai mult decât un coș gen de acțiuni sau de criptomonede. Adică o să trească să le alegi. Dacă mergem în teoria aia pe deflație. Da, mai e până acolo. O să fac un video special pe deflație. Probabil săptămâna viitoare. Am văzut că vă plac videourile scurte. O să fac un video care o să cheme fix așa. Nu inflația este problema, ci deflația. Sau toată lumea se gândește la inflație, de fapt mergem în deflație. Ok? Bun. Deci asta vedem aici, bursa americană în continuare bine, dar deja foarte, foarte periculos aici. Dacă nu pică dobânzile, foarte greu să duci. Adică dacă nu pică dobânzile într-un mod măcar aici 3 tăieri, eu zice 3 tăieri minim pe 2020 și foarte greu să duci mai departe regiunea asta de aici, ok? Foarte greu cu dobânzile astea. Bun, hai să mergem mai jos la Nasdaq, mai avem 15 minute. Nasdaq cu nou maxim istoric aici și companiile de tech în continuare destul de bine, dar un pic mai slab în ultima perioadă, deoarece îl trage Nvidia și toată partea asta de chipuri trage un pic în jos, ok, partea de tech, dacă vedem aici, dar până și Nasdaq cu ți-a atins aici 1618, a avut o corecție din 1618, se poate observa de la linia asta, ți-a găsit suport aici, nu poți să fii în continuare decât bullish pentru a vedea blow-off top în 27.000, în regiunea până de aici până în 27.000, ai putea vedea blow-off top-ul pentru piețe și asta se poate întâmpla numai în teoria în care aceste dobânzi vor scădea, iar lucrurile rămân sub control pentru a putea vedea regiunea asta superioară de aici. Bun, mai departe ne uităm la aur. Ne uităm la aur aici, v-am zis că mergem prin toate piețele și analizăm tot pe aceste tipuri de live-uri. Dacă ne uităm aici la aur 2752, același lucru, ți-a atins 1618 de aici, se poate observa aceeași corecție din 1619 pe care o experimentează Bitcoin acum. Bitcoin e un pic lăguit momentan, a fost lăguit și în trecut, țineți minte că Bitcoin nu făcea nimic, aurul făcea all-time high, bursa făcea all-time high, Nasdaq-ul făcea all-time high și Bitcoin nimic. Până la urmă a venit și la realitate, dar asta zice că Bitcoin mai are măcar un leg up aici. Dacă te uiți la aur și el într-o zonă cât de cât de blow-off top, adică intră în zona de blow-off top de aici până în 3324 în zona de blow-off top. Ar putea să fie ăsta anul? Da, ar putea să fie ăsta anul, foarte, foarte sus în momentul de față. Din punctul meu de vedere greu să investești în aur acum, chiar și în Bitcoin foarte, foarte complicat să investești sau în acțiunile de tech foarte complicat. Eram chiar pe live, zicea cineva, cumpără Nvidia că ea crește. Eu ziceam, am cumpărat Nvidia în 2022, am făcut 15-20x pe Nvidia, n-aș cumpăra acum nici dacă mi-ai dat bani, pentru că are 3 trilioane. Cum poate să se ducă la 6 imediat? Poate, cine știe, dacă continuă trendul ăsta. Problema cu Nvidia e să nu mai ai nevoie de aceste chipuri de inteligență artificială atât de multe. Și asta ar putea fi pericolul, să zicem, când investești în ceva de genul ăsta. Ok, bun. Dar mergi pe principiu că o să ai nevoie de o putere computațională foarte, foarte mare și atunci îți dai seama că o să ai nevoie de aceste chipuri. Dolarul e cel care ne-a făcut probleme aici. Putem să observăm că din 100 din nou, aici zona asta de 100 nu pare că dă înapoi, iar Trump a zis dolarul nu e. Știi că a zis asta și în 2016, dolarul trebuie să scadă un pic. Nimeni nu vrea un dolar puternic, nici Trump, pentru că nu poate să stea bine pe partea de comerț extern cu dolarul ăsta de aici, ok?
cu toate că el zice, domnule, dolarul, bla bla, sub masă n-ar vrea niciodată un dolar puternic. De asta imediat cum a venit Trump, am văzut topul aici, cum aproximam, să zicem, topul local. E confirmat? Nu, trebuie să pice sub 107 măcar, regiunea asta albă de aici pentru dolar. Dar dolarul ne-a făcut ceva probleme aici, partea de incertitudine un pic a adus în mare parte în dolar, faptul că zona euro s-a comportat atât de slab și sunt multe glume, îți dai seama. China, SUA se bat pe inteligență artificială și Uniunea Europeană se bate pe cum să mai lipească dopuri, cam asta, nu? În momentul de față. Dar, din nou, faptul că Uniunea Europeană a fost atât de slabă a adus în mare parte și la creșterea acestui index de dolar. Bun, mai departe. Asta sperăm să nu mai continue această urcare, deoarece nu e prea benefic. Bun, ETH e singura dezamăgire. Dezamăgirea noastră, desigur, este ETH. Pupa artata. Pupa artata pe Vitalik, că n-a făcut absolut nimic. Deci dacă ne uităm aici și mergem la teoria că am văzut Bitcoin foarte lăguit în spatele bursei americane o perioadă, ei bine, acum ETH este lăguit în spatele Bitcoin, după cum se poate observa aici. 1618, targetul median de bull market este la 7476, destul de departe în momentul de față. Cum o privim? Asta ar fi singura oportunitate din astea mari, să zicem, din momentul de față, deoarece este la distanță destul de mare de zona de target median, nu mai zicem de blow-off, care ar fi 10.000 plus, gen 13.000 în regiunea aia. Problema cu ETH este că ea este considerată în zona de risc. Prețul este suprimat de o lungă perioadă de market maker și balene, că vor și ei mai jos, nu? Vor din ce în ce mai jos aceste ETH pentru a-l reacumula. BlackRock cumpără, fondul lui Trump cumpără, ceva vine pe ETH. Ceva vine. Teoria mea cu ETH era, dacă eu aș fi companie și aș avea câteva miliarde, aș face ce a făcut Saylor, dar pe ETH. De ce nu? Dacă a mers atât de bine pe Bitcoin, de ce n-aș face și eu pe ETH? Luând ETH în 3.000, ducându-l la 10-15.000 și făcând o căruță de bani. Ok? Elon ar putea să facă asta, de exemplu, dar Elon nu iarde, că are prea mulți bani de la administrația Trump în momentul de față. Dar din nou, bun. Deci Vitalik, da, n-a performat momentan, încearcă ei să facă, să dreagă, sunt pozitiv în continuare pe ETH și îmi țin poziția luată în range-urile astea de aici pentru ETH. Continuarea, cred că va veni ETH-ul, desigur trebuie să avem și partea de risc, care în ultimii 3 ani jumate nu a fost în nicio piață riscul. Am avut numai consolidări pe MAC 7, pe Magnificent 7 pe bursa americană, iar în cripto am avut Bitcoin și 2-3 așa aleatoare care au mai performat. Dar în rest nimic, sau meme coinuri, adică pe zone de genul ăsta, ok? Bun. Bula pe meme coin-uri spart ar fi bună, bula pe AI spartă bună pentru utility și cred că acolo vom merge. Cred că în final vom face în următoarele luni cel mai probabil această lichiditate care a fost scoasă în ultimele zile, inclusiv ieri de market maker în care încearcă să vă scoată din poziții. Asta mi s-a părut bullish, deoarece uitându-mă în order book-uri am văzut că market makerii tot împingeau prețurile în jos pentru a forța retail-ul să vândă. Asta îmi dă încredere pentru următoarele luni, pentru că de obicei așa se întâmplă înainte de o urcare. Pentru momentul când vrei urcare, nu vrei selleri, adică nu vrei oameni care se-au acumulat jos și să-ți vândă asset-urile în momentul când tu vrei să le urci spre zonele superioare, ok? Bun. Dacă ne uităm aici la ETH, din nou prețul suprimat, ai fost și la Bitcoin suprimat, nu poți să-l ținem mult sub apă, se va aduce din punctul meu de vedere mai devreme sau mai târziu. Staking-ul aprobat, o companie care face casel, ar putea fi niște lucruri interesante, gen staking-ul aprobat la nivel de ETF, care probabil va veni. Bun, cam asta din materie de piețe, mai avem aici 8 minute, așa că trebuie să mergem mai departe rapid. Sunt lucruri la care trebuie să fim atenți pentru zonele de recesiune, din punctul meu de vedere nu suntem acolo nici acum. Obligațiunile de 2 și 10, da, s-au inversat și ne uităm imediat la ele, dar nu e nimic extraordinar acum. Șomajul peste 4%, da, e acolo, dar încă nu este suficient de sus. Prețul petrolului în urcare nu este în scădere, a zis Trump, drill, baby, drill. Adică o să își ia petrolul de unde vor ei, iar prețul probabil o să pice. TRT subsol nu e încă acolo, iar grâu și porumb subsol poate, ne gândim. Hai să ne uităm un pic aici la grafici. Să vedem. Deci asta e inversiunea dintre 2 și 10. Ok, da, am avut inversiunea pozitivă. De obicei problemele vin când ai această inversiune, dar mai greu și probleme mai mari vin odată ce treci peste 1.05. Momentan n-ai făcut. Momentan stă un pic aici să vadă ce se întâmplă cu piața. Deci momentan nu ești acolo. Petrolul nu mai zic, uite-l. Adică petrolul este o altă chestie care îți arată că inflația cel mai probabil nu este aici să rămână. Dacă te uiți aici la petrol. Petrolul din nou îți arată că inflația probabil e sub control. Și partea de mortgage și partea
de housing îți arată asta, că inflația probabil va coborî. Dacă ne uităm aici la US2, în continuare destul de sus, poate încă un nou leg up, dar e păducă. Și la fel și aici la US10 poate un nou leg up cu un posibil subsol pe TLT, nu în același timp, că altfel n-ai cum să o faci. Bun, la mor grafice aici, dacă ne uităm TLT-ul, da, dacă mai urcă alea un pic, poți să vezi un TLT la 82-83 în regiunea asta aici, foarte aproape totuși. Problemele pe piață încep când TLT urcă peste 102, v-am mai explicat, peste 102 încep problemele majore pe piață, în momentul când TLT urcă peste 102, înseamnă că bonzurile o să pice foarte, foarte puternic și aici mă refer la yieldurile pe bonzuri de 10 și 2. Înseamnă că investitorii se refugiază în zona respectivă, momentan nu. Dacă ne uităm aici la JPY USD, după ce a urcat Banca Japoniei dobânda cu 0,25, n-ai mai avut aceeași reacție pe care ai avut-o în august aici, deoarece piața aștepta asta. Momentan nimic, marea problemă vine când trece peste linia albă 0,07 sau 0,08, momentan sub control. Mai e o chestie, mai devreme Banca Canadei a zis că oprește quantitative tightening, ceea ce este bine, îți dă un semnal că probabil și SUA va veni mai devreme sau mai târziu. Poate nu ședința asta, poate în martie. Măcar un hint dacă ne-ar da Jerome Powell quantitative tightening-ul ăsta se oprește, altcoinurile ar exploda. Bun, mai departe, porumbul aici, îl vedem și pe el, ăsta ar fi un pic agresiv aici dacă ar urca peste 494 și ne-ar arăta ceva probleme, la fel și grâu dacă ar urca în regiunea asta de 611. Nu mai avem mult, 5 minute. De asta o să mergem aici, tăierea de dobândă viitoare. Asta e și important, după cum se vede aici. Piața aproximează în momentul de față 1-2 tăieri, ceea ce eu cred că piața greșește. Cred că vom fi 4 trăieri pe anul ăsta. Asta zice că e bine. Dacă piața greșește și aproximează 1-2 și ai 3-4, lucrurile pot fi foarte, foarte bullish. Bun, mai departe aici rapid, rata dobânzii putem observa destul de clar, așteptat pauză, probabilitate 99,5, probabil va fi pauză, nu ne interesează asta. Pauză neutru, dar depinde de atitudine. Părerea mea, eu sunt neutru pozitiv, după cum am zis aici, în legătură cu ședința de astăzi. Putem să ne uităm 99,5, mergem și la partea de atitudine pe Jerome Powell. Pauză neutru, cel puțin asta cred că va face. Neutru pozitiv, depinde de ce zice asta, mă aștept eu la el. Adică să nu fie la fel de hawkish cum a fost în ședința precedentă, deoarece sunt câteva chestii acolo pe inflație care îl interesează. Volatilitatea așteptată și am terminat, ați scăpat. ETH, volatilitatea așteptată aici, plus 4, minus 4%, posibil să avem o încercare în regiunea asta de sus, dacă cumva avem un hint de quantitative tightening că se oprește, dacă nu, 2972, 3228 în zona pozitivă. Dacă ne uităm aici, prețul BTC în ziua alegerilor, asta îl făceam înainte să câștige Trump, 129.000, cred că între 120 și 129.000 vom avea un top local pe BTC, de ținut minte asta. Iar aici avem dobânda și reacția Bitcoin, pe asta am postat deja pe Patreon, vă zic și vouă. Dacă cumva avem un Jerome Powell hawkish, un minus 6% ar fi în cărți. Dacă este un Jerome Powell dovish, un 6% pe plus. Dacă este un neutru, un minus 1,5 sau un plus 1,5, depinde foarte mult de atitudine. Ok? S&P volatilitate așteptată plus 1 minus 1, putem să vedem aici, iar la BTC volatilitate așteptată plus 3 minus 3, aștept mai mult poate o volatilitate spre regiunea asta superioară de 105,7, dar rămâne de văzut. Bun, DXY volatilitate așteptată plus 1 minus 1, probabil din punctul meu de vedere minus 1 vom vedea aici pe DXY, iar la Nasdaq volatilitate așteptată plus minus 2,2, un pic mai mare aici. 3 minute mai avem, domnilor, asta a fost această analiză pe care v-am făcut-o aici, sper că vă place, dacă vă place loviți puternic butonul de like, mai avem câteva minute până ce vedem ce se întâmplă aici. Pare că Bitcoin urcă aici. Nu cred că asta va fi mutarea reală, adică dacă vedem un pump aici, nu știu dacă va fi mutarea reală, pentru că clar va fi pauză, adică asta dacă nu va fi pauză, Jerome Powell să ne zică altceva în afară de pauză aici, wow, aș mânca paharul ăsta sau nu știu, coșul ăsta de gunoi de aici cu șervețele dacă cumva zice altceva, din punctul meu de vedere nu. Hai să vedem ce se întâmplă pe Forex. Înainte $107, pare că ți aproximează aici o ședință cât de cât ok, dar poate un mic spike la început. Vedem ce zice Jerome, nu cred că mutarea reală va fi acum în 3 minute, deoarece nu prea contează ceva ce Jerome Powell. Okay? Lăsați pe chat ce credeți că se va întâmpla, rapid, ce credeți că se va întâmpla, lăsați pe chat, pauză, tăiere, ridicare de dobândă, să curgă chat-ul. Bun, mergem mai departe aici. Ce mai avem? Ce zic Treasury Bonds? Un pic pe urcare aici, aproximează poate o pauză, nu? Asta aproximează bondurile aici în momentul de față, de asta urcă un pic și vedem ce zice Jerome Powell după. Bun, pe acțiuni, dacă ne uităm mai avem 2 minute, vedem ce zice S&P-ul. S&P-ul ciudat, dacă e ceva ciudat aici este S&P-ul, care pare că spre vedere de Bitcoin,
S&P-ul pică aici. Asta mi se pare ciudățenia din momentul de față. Este S&P-ul. Foarte ciudat aici. Foarte, foarte ciudat. Dacă te ia la S&P ziceai, bă, o să avem un dump la aflarea veștilor pentru S&P și pentru Bitcoin și de-abia pump când vorbește Jerome Powell. Dar pare că Bitcoin vrea altă reacție momentan aici. Cel puțin în momentul de față. În ce se întâmplă atunci. Bun, tăiere, mamă, dacă taie aici îți dai seama că bă, e tot, dar nu taie, n-are de ce să taie. Nu are de ce să taie aici, Jerome Powell. Nasdaq cu ce mai face între timp și o să dăm pe Bitcoin imediat. Nasdaq-ul lăsați pe chat când știți dobânda, lăsați-o și voi pe chat. Nasdaq-ul și el dă senzația că vom avea un mic dump aici la aflarea veștilor. Bun, hai să vedem BTC USD pe un minut, domnilor. Un minut mai avem până la aflarea veștilor care probabil vor fi în probabilitate foarte, foarte mare pauză și adică nimic până când nu vom vedea ce zice Jerome Powell, adică nimic. Adică mutarea asta poate să fie weak, sus, jos, rămâne de văzut aici ce se va întâmpla. O să-mi iau și eu telefonul să vedem imediat aici. O să mergem și pe calendarul economic, o să dau și refresh aici și dacă e ceva vedem aici în timp real, se așteaptă decizia, se așteaptă decizia, ne uităm și la Bitcoin în același timp. Ia să vedem câteva secunde pe care le deschidem dintre astea trei, dintre domnii ăștia trei de aici, dintre răii ăștia trei. Bun, hai să vedem. Avem corecția, ok, pare că S&P-ul avea dreptate pe un dump aici, pare că S&P-ul avea dreptate, dar nu are nicio mutare, adică ce mutare să aștepți aici? Adică ce mutare să aștepți? Dacă dăm un refresh, nu știu dacă, 4,5, bun. Bun. Da, pauză, ok, da, pauză, adică absolut nimic. Avem un dump aici, ok, pare că S&P-ul a avut dreptate că vom avea dump în primă fază, dar nimic, adică pur și simplu nimic, e pur și simplu un joc de market making, că piața fix asta aștepta, adică aștepta pauză. Acum depinde ce zice Jerome aici, asta e important, că asta era și teoria, trebuie să așteptăm să vedem ce zice, dacă e bearish, dacă e bullish, dacă probabil se va ridica înapoi în zona asta, deoarece n-ai momentan nimic. Bun. Inflation remains somehow elevated, zice aici Walter Bloomberg. Deci pare că Fed-ul e un pic hawkish momentan. Unemployment rate has stabilized at lower levels. Ok, Fed removes reference to inflation making progress towards goal. Ok, asta destul de bearish. Deci dacă Fed-ul zice că nu mergem spre țintă, destul de nasol. Dar vedem ce zice Jerome, așteptăm până acolo. Să vedem, bun, ne-am întors în trend după cum era de așteptat, adică absolut nimic, doar niște market maker momentan, așteptăm să vedem ce zice Jerome aici. Deschidem pe ăsta, ce avem aici, ia să vedem ce avem aici și ne uităm și la celelalte piețe, că mai avem pe urmă jumătate de oră aici, până vedem ce se întâmplă. Dar nimic, așteptăm să vedem ce se întâmplă la ora 21:30 și vedem ce zice Jerome Powell. Ce avem un yellow ginger aici, adică ceva cu ghimbir, ne întoarcem pe piețe imediat, avem ceva cu ghimbir aici, cu rama, curcuma, nu curama, bun, asta e interesant și cu ceva piper, asta este cu măr și cu strawberry, bun, asta cu ce e? Asta avem cu ginger passion, cu ghimbir și cu passion fruit și cu măr. Da, și cu măr. Bun, pe care îl deschidem. Între timp Bitcoin face minune aici. Sus, jos, cum era de așteptat. Bun. Ne uităm. Bun. Deci rămâne în quantitative tightening. Pare că da. Pare că rămâne quantitative tightening. Deci asta destul de bearish ar fi pentru altcoin-uri. Să vedem ce reacție a avut aici ETH, dacă ne-am uitat un pic. Da, destul de hawkish dacă e chiar așa. Adică destul de hawkish aici. Vedem ce trag mai departe. Ce trag mai departe aici, nu? Ar fi de interes să vedem ce zice. Mergem înapoi pe cripto un pic, în timp ce Bitcoin pică. Vedem ce face ETH în tot timpul ăsta. ETH rezistă cât de cât, dar și el a picat din 3134 până în 3106. Da, nimic interesant aici momentan. Absolut nimic interesant. ETH BTC, dacă ne uităm pe un minut, nu prea are mare lucru de zis. Pe 4 ore, dacă ne-am uitat, a avut un dump în regiunea asta, pare că a recuperat. Vedem, să auzim din gura lui Jerome Powell, că acum îți dai seama.
Bun, Fed statement redline most notable change in FOMC dropping reference in inflation making progress. Ok, deci au scos că fac progres pe inflație. Băi, e fenomenal, adică mi se pare fenomenal. Vedem ce Jerome acum, să le întrebe ăștia de inflație. Trebuie să expect Fed to wait until June to cut rates based on short-term interest rates future. Deci pare că până în iunie se așteaptă, deci nu e vorba de tăiere în martie, cel puțin momentan. Acum multe se pot schimba, desigur o să vedem, în februarie este pauză, o să vedem ce se întâmplă cu șomajul în februarie, o să vedem ce se întâmplă cu inflația în februarie. Eu zic că ambele vor avea surprize, și inflație și șomajul în februarie, dar rămâne de văzut asta și e posibil tăierea să vină în martie, după ce probabil vom avea ceva date un pic mai notabile. Trebuie respect Fed to wait till June, ok. Bun, US stocks move lower after Fed policy statement S&P last, ok. Bun, deci momentan pare hawkish. Momentan pare hawkish, ok. Momentan pare hawkish. Acum așteptăm la Jerome Powell. Momentan pare hawkish, iar Bitcoin pică aici, dacă ne uităm. Momentan pare hawkish. Neașteptat din punctul meu de vedere să fie Jerome aici hawkish, dar uite că e. Uite că este hawkish aici, iar Bitcoin face asta, 102.000. Da, momentan o reacție așa, având în vedere că momentan datele pe care le avem de la Fed pare că sunt hawkish. Acum să auzim și din gura lui Jerome Powell, nu? Probabil prețul se va stabiliza aici. Dacă Jerome Powell vine hawkish, desigur vom testa sub 100.000, nu? Ăla era targetul, 98, 97 în regiunea asta de aici pentru BTC. Da, vedem, momentan se joacă aici. Cu ce face DXY? Probabil urcă DXY, dacă ne uităm la DXY. Dacă uităm la DXY, DS pump. Bun, pump. Pare că Nasdaq-ul și cu S&P aveau dreptate pentru un dump la aflarea rezultatelor. Acum vedem ce se întâmplă când vorbește Jerome Powell aici. Data așteptată era de +1. Deci dacă Jerome Powell continuă partea hawkish, probabil ăsta va veni la 108. Bitcoin va veni sub 100.000. Iar dacă mergem pe S&P aici, pe Stonks, în regiunea asta de S&P, rapid, S&P-ul. În continuare pică, targetul ar fi în regiunea asta de 5971. Dar vedem ce zice Jerome imediat în câteva minute. Bun. Am pus un BTC pe FCSB 2.0 scor corect. Bag o casă, iau 10 case. Din punctul meu de vedere nu va fi 2.0, ce va fi probabil 1-2, ăsta 1-1. Adică o abate Manchester United cu 2-1 sau 1-1. Bun. DXY rupe, da, așa se pare, deoarece piețele pică. Bun, ce dracu este hockey, zice aici Mircea, că probabil nu mai suportă. Faptul că nu oprește quantitative tightening, cel puțin asta ne arată din ce s-a discutat acum de comitet. Ok, comitetul a discutat asta. Plus că nu văd un progres pe inflație, ceea ce pentru mine e incredibil, adică că ei nu văd un progres pe inflație, adică mi se pare incredibil, dar vedem, poate cine știe, poate pe Jerome cumva l-a speriat ce a făcut Trump în ultima perioadă, vedem imediat. A picat și rasă 2000, desigur, pentru că dacă nu oprești quantitative tightening, riscul nu e pe masă, adică riscul nu e pe masă. Bun, hawkish, auzi, eu zis hawkish de 100 de ore, exact. Bun, este hawkish, adică este negativ. Momentan prima interpretare este negativă, dar așteptăm să vedem ce zice Jerome. Bun, deschidem aici ceva că Jerome nu vrea să ne ia în brațe. Dacă Jerome nu vrea să ne ia în brațe, să ne șoptească că măcar va pica în martie dobânda de referință, măcar să ne încălzim cu altceva, nu zic că altfel nu avem ce face aici. Bun, DXY 108, da, așa pare. La ce oră mă vorbește Jerome? La 9:30. Mai avem un pic până la 9:30. Și ăsta este mild, acest shot. Este destul de mild. Bun, băgăm shoturi de ghimbir ca să ne facem bine. Bun, de ghimbir, dau. Dau cu ghimbir dacă Jerome Powell nu vrea să mă ia în brațe, ce să facem? Să ne ia în brațe. Schimbă tricoul cu un taur. Păi nu-l schimb. După cum vezi, Jerome Powell rămâne hawkish și îi face în sânge lui Trump. Acum vedem ce zice Trump după. Nu? Vedem. Acum care e teoria? Păi Trump trebuie să facă ce am zis, nu? Că altfel n-are nicio șansă. Dacă nu urcă șomajul până în martie, piețele vor decola în jos. Iar el va fi președintele care vine la putere și piețele pică agresiv și intră într-o zonă de bear market. Nu știu dacă ar vrea asta. Acum rămâne de văzut. Dacă nu face asta până în martie, probabil va avea un crash în martie sau până în martie. Bun. De unde le iau? De la supermarket din Olanda. Bun. Doblipit de Uniunea Europeană. Da, asta a făcut Uniunea Europeană. Deci
China și cu SUA se bat pe inteligența artificială, noi ne batem pe inteligența dopului. Inteligența dopului e cel mai bun. Bagă și propolis, bag tot ce pot. Tot ce pot. Dacă nu tai martie pe ball season, da, o condiția, vă mai zic o teorie. Teoria ar fi că da, să fie hockey și acum, să nu se întâmple absolut nimic cu altcoinurile, iar în februarie, pe 7 sau pe 9, imediat ne uităm, să ai o surpriză pe piața muncii, ia să vedem aici. Dacă nu acum, măcar în martie. Dacă ne uităm aici, săptămâna viitoare, avem aici unemployment rate-ul din US. Teoria mea e că până aici am putea găsi un bottom, a zice, pe piață. Până pe 7 februarie. 70, asta e oricum teoria mea dacă țineți minte, din decembrie, început de ianuarie. Că nu prevăd neapărat all-time high sau ceva urcări până în februarie 10. Până la unemployment rate. Ăsta care momentan e preconizat aici în forecast la 4,1. Dacă este 4,3, 4,4, dacă locurile de muncă n-arată bine, atunci îți dai seama că Jerome s-a înșelat în materie de a fi hockey. Și acum nu știm dacă e hockey și rămâne de văzut încă. Din ce am văzut, din notițe și toate alea, pare că ar fi, că și-ar menține, că n-ar face flip-flop. Bine, nu mă așteptam de la Jerome Powell să facă flip-flop. Adică să vedem de la ședința de decembrie să zică, bă, m-am răzgândit, e totul sub control, dăm drumul la piețe. Nu, în niciun caz, nu cred. Bun. Aș vrea să-l întrebe și de partea cu Nvidia și de partea de inteligență artificială, dar nu-l întreabă nimeni. Să-l întrebe despre asseturi digitale, despre faptul că am putea avea deflație, despre toate astea. Bă, nu-l întreabă. Despre Japonia nu l-a întrebat nimeni niciodată nimic. Adică, bun. Ești în Olanda? Da, stau în Olanda peste 5 ani. Aici. Bagă aspirina, săracul lui, lasă ghimbirul. E bună și aia. Dar acum avem doar ghimbire. Acum doar piețele poate să ne rezolve în felul ăla. Altceva nu poate să ne rezolve decât piețele și pare că ne rezolvă. Bun. Bun, Daniel, de obicei când sunt ratele stabile vor fi niște raliuri stage și te poți uita. Depinde. Depinde. Te uiți în istorie și vezi că da, vezi cazul 2007, vezi cazul 2000, să zicem așa, în care ratele erau mai stabile, problema a început când ele picau în momentul ăla, dar dacă continui cu quantitative tightening, foarte greu. În scenariul ăsta, în care piețele sunt atât de ridicate față de ciclurile precedente, cu mult mai mulți bani, cu mai mult capital, e un pic diferit, adică nu poți să te uiți doar așa să zici, mamă, gata, știi, se întâmplă la fel. Înțeleg teoria aia, dar nu știu neapărat dacă. Bun, BTCD, desigur cum era așteptat aici pe această știri, Moon Baby. În continuare, în depresiune. Dacă ăsta nu face dublu top, ne-am dus. Cam asta ar fi treaba. Gen, ne-am dus pe altcoin-uri, că Bitcoin în continuare stă bine. După cum observați. Aici, 51,74. Quantitative tightening în continuare, Bitcoin to the moon în continuare. Aici. Bun, pare că Banca Canadei, Centrala Canadei, pare că a făcut stop la quantitative tightening. Pare că SUA nu. Acum vedem, din punctul meu de vedere, greșit, dar rămâne de văzut. Istoria ne va arăta. Bun. Că n-a făcut măcar, nu să scadă dobânda acum, asta ar fost greșit, dar măcar să dea un hint că s-ar putea gândi la o încetare pe quantitative tightening, cred că este cazul, Bun, nu mă ocup cu nimic altceva în afară de criptobursă. Bagă coiful la manet și cumpără ETH. Cumpăr ETH până la 0. Dacă se duce la 0, se duce la 0. Dar până la 0 îl cumpăr. 3071. Uite cât de bearish arată aici domnișoara. Domnișoara arată bearish. Dacă mai vine și Jerome, îi pune cuiu. 2828 target. Aici în regiunea asta îi pune cuiu. Pentru ETH aici. Bun. Ce trebuie să înțelegeți despre politica monetară? Mai devreme sau mai târziu? Banca nu poate să ține, Banca Centrală, Fed-ul, nu poate să țină dobânzile ridicate pentru o lungă perioadă, dar nici scăzute pentru o lungă perioadă. Momentan le ține ridicate de o lungă perioadă, din 2022 de când a început creșterea, tot le crește și le ține ridicate, cu toate că a început o mică tăiere. Risk on assets nu performează aproape deloc în momentul în care dobânzile sunt ridicate și se întâmplă quantitative tightening. Nu prea. Și asta s-a văzut. În care ai văzut doar asset-urile mari că au performat și ai avut AI-ul care a dus piețele sus. Fără AI, probabil piețele ar fi arătat total diferit. Probabil ar fi fost într-o zonă poate de bear în momentul de față în continuare. Deoarece realitatea, o vezi în asset-urile de risc,
În companiile mai mici, care sunt terorizate companiile mici în momentul de față de aceste dobânzi ridicate că nu se pot împrumuta, vezi asta și în cripto, în ETH, care n-a făcut all-time high și aia e realitatea pentru cripto. ETH-ul și pentru toată piața de cripto în afară de Bitcoin este ETH-ul, care ETH-ul n-a performat, este indexul pentru altcoin-uri și dacă el nu performează, nu performează nimic. Atâta timp cât ții dobânzile acolo, n-ai șanse. Acum, când pică dobânzile, ai și riscul să ai un crash inițial, dar ulterior să dau drumul la bani în economie și ulterior tot la pump ajungi, ok? Chiar dacă vine acel crash, dar niște dobânzi mai scăzute poate să ducă la împrumuturi pentru companiile mai mici, companiile mai mici să prindă și ele un aer după 3 ani jumătate, n-au ținut Jerome acolo, a dat în cap și la băncile mici, și la companiile mici și la companiile mediane. Numai companiile mari au susținut momentan S&P 500, MAC 7 și dacă te referi la cripto doar Bitcoin momentan. Deci 3 ani jumătate. Cum o vezi tu ca investitor? Cei care au intrat din 2022 până acum sau 2021, sunt în momentul de față destul de saturați de piață, deoarece ai stat 3 ani, ai avut riscul să zicem, nu l-ai înțeles, ai băgat în asset-urile astea speculative și te aștepți să crească. Te aștepți ca tu să bați bursa americană cu 20-30x fără niciun risc. Riscul e să ai o perioadă de genul ăsta în care să investești doar în altcoin-uri și în asset-uri riscante și să nu fii risk on. Și să stea 1 an, 2, 3, 4, 5 până ți ajunge din nou în perioada de risk on. Partea bună e că o să ajungi în risk on. Întrebarea e ce mai rămâne până când ajungi în partea de risk on, deoarece nu poți să ții dobânzile sus la infinit, dar nici jos la infinit. Acum ele sunt sus. Pentru investitorii calculați, asta înseamnă o nouă perioadă în care ai putea să îți acumulezi. De exemplu, ETH sau alte chestii mai speculative, mai pe partea de risc. Acum am pus un poll pe Twitter și ziceam, dacă ETH se duce de aici la 10.000, îți schimbă viața sau nu? În proporție de vreo 35% au răspuns da, restul de 65% au răspuns nu. Atunci de ce ai vrea ETH la 10.000 dacă nu schimbă viața? Răspunsul era că dacă ETH se duce la 10.000 și celelalte criptomonede vor performa. Nu neapărat, nu toate. N-au cum să performeze toate. Okay? Deci teoria e că probabil ETH va ajunge la 10.000, deoarece mulți sunt din nou subinvestiți în ETH, ok, cum au fost subinvestiți în Bitcoin, dar probabil nu toate altcoinurile pe care le dețin se vor duce la acel 10, 20, 30, 40, 50x. Ok? Cam asta e treaba. Dar piața îți dă oportunitatea în continuare să poți să adaugi la ETH în continuare pe o lună, 2, 3, 4, 5, 9 luni cu prețul ăsta care stă 2500, 3000, 3100, 2400, 2300, de rămâne de văzut în ce direcție se duce, dar încă îți mai dă timp. Ca momentul când te duce la 10.000 să zici, bă, da, acolo mi se schimbă viața. Trebuie să ajungi în momentul în care să strângi o sumă cât de cât importantă într-o chestie pe care o înțelegi și o știi și în momentul când ai performanță să-ți schimbe viața. Până atunci nici n-ai nevoie să crească, adică nu vrei să crească. De ce ai vrea să crească ETH? Să ce? Să faci din 10.000 30.000. Ok, ți-a schimbat viața? Absolut deloc. Bun. Am expunerea de aproape 100% în ETH din 2022. Maximilian, înseamnă că ai un risc median. ETH reprezintă un risc median. Bitcoin reprezintă un risc median scăzut, spre scăzut în mare parte, iar celelalte altcoinuri reprezintă riscuri mediane spre ridicate sau ridicate. Depinde în ce zonă te duci. Dar tu, ca să poți să baci acel 8-10% al bursei americane, îți asumi riscul ăsta, îți asumi volatilitatea, îți asumi perioadele de neperformanță pentru ca la un moment dat să poți să bați cu 10, 20, 30x față de indicele de 80% pe care ți-l face bursa americană. Bun, deja mi-a schimbat viața ce Maximilian Stan? Băi, e bine atunci, dacă ți-a schimbat viața și mie mi-a schimbat viața, celor din ciclul din 2021 nu le-a schimbat viața, deoarece mulți dintre ei au cumpărat topurile în materie de ETH sau de alte altcoinuri în mare parte. Dar n-ai avut cum, pentru că n-ai avut o gură de aer în materie de risc pe perioada asta din 2021 până în 2025, absolut nimic. Că am venit aici, absolut nimic, creșteau dobânzile la fiecare ședință Fed, au început să le taie, a făcut pauză și acum nimic. De ce? Fedului e frică, el trebuie să rămână într-o balanță. E frică că dacă cumva taie mai departe, revine inflația, se duce la cer și intră în scenariul din 1980 și nu e ok. A venit Trump, Jerome Powell nu-l înțelege, nu știu ce se va întâmpla probabil cu partea asta de ce vrea să facă Jerome Powell, ce vrea să facă Donald Trump cu tarifele, adică probabil nu înțelege asta și vrea să rămână să stea să vadă ce se întâmplă cu inflația. Marea lui grijă este inflația în momentul de față. Și vedem ce se zice acum.
Bun. Quercitină să-ți întărești sistemul imunitar. Da, am destule. Măcar crește Alibaba. Da, sunt investit și în Alibaba și asta e o acțiune pe care o să mai vreau să o acumulez, Alibaba. Ne uităm și la AMD, doar ce cred că nu a ajuns în zona AMD importantă. Bun. ETH, când mai ajunge la, cred că 6.000 scrie acolo. La ce oră este ședința? În aproximativ 10 minute, la ora 13 minute, ca să fim exact, la ora 9:30. Bun. Mai departe și mi-a schimbat viața, nu mai pot dormi, sunt mereu nervos și ceasul îmi zice că am cel puțin o lună cu nivelul de stres ridicat. De la cripto, adică de la investiții Ruben Motora, înseamnă că ai investit prea mult decât îți poți permite, adică ai făcut investiții mult prea mari pentru ce îți poți permite pe durata timpului, adică trebuie să dai timp pieței, timingul e foarte, foarte dificil pentru a ști când lucrurile își revin, că țin și ele de politica monetară și cum merge în partea de economie. De asta e foarte important să nu faci overinvesting, adică să nu investești mai mult decât îți poți permite și să poți să adaugi pe zonele respective. Bun. Am investit în Babadoc. Daniel, faci, te rog, DCA levels pe Ondo, poate ne uităm mai târziu. Te rog, ce ai face cu 20 de Dash luați cu 150? Ai vinde, ai investi în altă parte? Dash nu știu dacă mai are așa mare potențial, nu știu, Dash era foarte important în 2018-17, când puteai să rulezi un nod pe Dash și era interesant atunci, acum nu prea. Bună, puneți ceapă în șosete. Bună, nu mai vorbește nimeni de alturi. Ba da, noi vorbim aici de alturi în continuare și oportunități sunt în materie de altcoinuri. Numai că, dacă cumperi altcoinuri acum, nu te poți aștepta ca ele să-ți performeze imediat. Vrei intrări bune, vrei să-ți duci prețurile medii, că asta e important, cât mai jos, vrei să n-ai o singură intrare, vrei să ai 3-4 în caz că prețul mai merge mai jos, ca să poți să le tragi în momentele când prețul corectează, iar în momentele când bottom-ul se atinge, nu există performanță mai mare dată de nicio piață decât altcoinurile. Nu există, adică poți să te uiți și singur. În momentul ăla, când ajungi la un bottom și când piețele revin într-o zonă de lichiditate excelentă pentru ele, atunci ele o să-ți performeze foarte, foarte mare, foarte, foarte mult. Dar atunci e important ca prețul tău mediu să fie cât mai scăzut, că dacă prețul tău mediu este mare, nu o să mai facă acel 10x, nu o să mai facă acel 15x, o să facă un 3x, un 5x și atunci poate nu o să fii atât de mulțumit de riscul pe care ți l-ai asumat pe 3-5 ani de zile pe aceste altcoinuri. Tiger zice, cumpărăm de 4 ani. Poți să cumperi și de 10. Bursa americană a stat în lateral și 15 ani. Și 10 ani. Adică nu e o chestie că dacă cumperi de 3 ani trebuie să faci profit. Depinde și ce cumperi, depinde și cum cumperi, depinde și în ce momente cumperi. E foarte important partea de a nu cumpăra fiecare tip, a nu te băga de fiecare dată cu toți banii, a nu scheltui toți banii deodată, a mai retrage din piață cum am făcut eu în decembrie pentru a avea lichiditate pentru momente de genul ăsta. Adică sunt mai mulți factori în joc. Piața poate să stea în lateral o lungă perioadă și poate să fie mai imprevizibilă decât crezi tu până când tu nu mai ai niciun fel de lichiditate. Asta e destul de clar. Bursa a stat mult. E istoria cât a stat în lateral. Bursa. Nici nu mai știu, cred că a stat la un moment dat și mai mult de 15 ani în lateral. Cred că din 2020 până 2013, ceva de genul ăsta, 11, nici nu mai știu, n-a făcut all-time high bursa. Adică se poate întâmpla să ai o perioadă de genul ăsta în care să nu-ți performeze mare lucru, să stai foarte, foarte mult în lateral. Și atunci ce faci? Dacă n-ai un plan să ai o încredere în investițiile pe care le faci, o să renunți la ele foarte, foarte ușor. De asta zic, mamă, dacă mă întorceam în 2000 și cumpăram Microsoft, de fapt, nu știu, Amazon sau ce era acolo, eram milionar acum, nu neapărat că probabil îl cumpărai, se ducea în jos minus 80% și pe urmă nu mai făcea nimic 10 ani de zile până când începea să performeze și performa după 10 ani de zile sau 5 ani de zile. În 2008 s-a întors spre all-time high, atunci dacă țineți minte. Și atunci ai avut un crash foarte, foarte mare. Dacă n-ai un plan și o încredere în ceva în ce investești, foarte greu să poți să treci în perioadele de genul ăsta. Uite, cineva, XRP 7 ani. Da, XRP-ul, de exemplu, a stat 7 ani în lateral, pentru cine nu știe, din 2017, de când și-a pus stopul, până acum. Deci se poate să stea în lateral mai mult decât crezi tu, să-ți pună la încercare răbdarea de mai multe ori decât crezi tu, până când să ajungi la gain-urile respective. Dacă era ușor, îți dai seama că toată lumea făcea bani din piețele financiare. Nu e. Să ai răbdare, să faci timing, trebuie să ai lichiditate, toate chestiile astea contează pentru a putea rămâne relevant pe partea de investiții. Bun, dar în momentul când se întâmplă, nu există piață care să-ți dea un gain mai bun decât cripto. Nu există și nu o să existe altă piață în momentul ăla.
Bun, gigantul care doarme, Polkadot, te rog mult părerea ta. Probabil și Polkadot va performa. Momentan pare că sunt în zona de bottom. Multe altcoin-uri noi au făcut noi minime, cum ar fi Dimension, de exemplu. Altele, de exemplu, Theta se ține ok, Polkadot se ține ok, Atom se ține ok, că nu mai au ce da, adică nu mai au sevă, iar holderilor din trecut nu mai vând. Adică odată ce n-au vândut 3 ani, nu mai vând acum, îți dai seama. Bun. Deci altcoin în toamnă, greu de zis, vrem să așteptăm ce zice Jerome acum și pe urmă tragem o concluzie mai relevantă în materie de potențial altcoin season. Orange Juice, da, cât asta, 50 de ani, 40 de ani în lateral Orange Juice și a făcut cea mai mare bull market. Deci da, piețele, ăsta nu merg doar, ai 2 ani de bear market și 15 ani în sus. Nu merg de obicei așa, știi. Bun. Cât ți-a luat ție personal ca timp din momentul 0 al tău până ai reușit să-l susții lifestyle-ul din piețele financiare? Mulți ani de zile, aproximativ 3-4, adică da, cam pe acolo, aproximativ 3-4 ani de zile, dar am avut și șansa, să zicem așa, cu toate că n-a fost doar șansa, a fost și analiză, să intru în cripto în momentul când Bitcoin era la 1000, ETH era sub 100 și chestii de genul ăsta, adică foarte early, foarte early. Peste 8 luni se va tot vorbi de altcoin season, doar cu imaginați o să rămânem și cu dorință. Nu neapărat, Ionuț Bartoș. Dacă întrebai piața dacă vine altcoin season acum 6 luni, toți ți-ar fi zis da. Dacă întrebi piața acum dacă mai vine altcoin season, probabil majoritatea ți-ar zice nu. Hai să punem și acest pool aici să vedem. Dacă toți suntem aici, mai avem câteva minute până când vorbește Jerome Powell. Bun, îl terminăm pe ăsta care a fost aici. Vedem că mulți au zis că Jerome Powell este pozitiv, 68%. Pare că Jerome Powell nu e atât de pozitiv momentan. N-a venit încă, îl vedem imediat. Dăm aici, închidem ăsta rapid și mai facem unul. Când toată piața așteaptă, altcoin de obicei nu vine. Bun, hai să vedem acum. Mai vine altcoin season. Ia să vedem. Da, nu. Ia să vedem aici. Am dat votați. Votați. 3400 pe live. Nu uitați butonul de like dacă vă place contentul de aici. Aici găsiți butonul de like. Bam. Odată apăsați butonul și se dă like-ul. Aveți toate linkurile în descriere. Puteți să le găsiți aici. Sponsorul canalului îl aveți aici. Tot aveți aici în descriere. Ok? Bun. Deci am pus acest poll. Aștept să văd ce votați, dacă mai vine sau nu. Ok. Bun, când piața scade, gold urcă în rank. Aici doar holderi, ușor de văzut, mereu era fel. Da, pare că este ceva interes acolo pe gold momentan. V-am zis, astea vechi nu mai au de unde să dea. Alea noi au de unde să dea. Ai văzut Virtuals. Am și făcut un video ieri pentru Patreon la ce mai pe partea de agenți, deoarece mulți dintre ei în următoarea perioadă vin în zone cât de cât de acumulare, în sfârșit. Până acum v-am zis numai Ting Day, deoarece erau prea sus, acum pare că bine. Bun. Având în vedere votul nu mai vine. Mai vine altcoin season, văd că 68% zic da. Deci, nu știu, momentan, vedem ce se mai votează, 942. Încă e prea multă încredere, probabil. Ne mai trebuie câteva luni atunci. Mă scuzați, vedem ce mai zice aici Powell, dacă mai zice ceva. Any minute now, Trump will learn that Powell ended cutting rates as soon as the vegetable was voted out of the White House. Da, așa este. Ați văzut-o și voi pe asta. De îndată ce a plecat de la Casa Albă Biden, a încetat să taie dobânzile. E acolo un război ascuns. Vedem cine câștigă. E acolo o chestie. Trump știe că nu poate duce piețele mai sus fără ca Jerome să taie dobânda. Știe asta, iar pe Jerome Powell nu-l interesează de Trump. Cel puțin asta a zis. Nu dau 2 bani pe ce zice Trump. Probabil îl vor întreba așa, probabil asta va zice că el nu ia decizii politice. Dar vedem acum ce zice Trump după. Deci e destul de clar. Când a venit, la prima ședință în decembrie, când a câștigat Trump, a devenit hawkish deodată. Până acum a fost dovish, țineți minte, da? Țineți că a fost dovish, piețe sau sus. Pe urmă a devenit hawkish, deodată, în ședința din decembrie, dacă mai țineți minte. Și acum pare continuă. Încât poate să continue, asta e întrebarea. Nu cred că poate să continue mai mult de martie, dar e posibil forțarea lui. Forțarea lui fie pentru un crash al piețelor masiv, fie prin acel șomaj ridicat. Bun, mai avem 4 minute, o să mă pun pe mute aici 2 secunde.
O da. Bun, cred că suntem la stadiu de speranță, sperăm la un bull care nu mai vine. Bullul a venit pentru Bitcoin. Durerea mare e că mulți investitori nu s-au investit în Bitcoin. Asta e o durere foarte mare, pentru că mulți au zis investim doar în altcoin-uri, că ele ne vor face gain-uri mai mari. Și de îndată ce au făcut asta, investitorii n-au zis, bă, dacă noi investim în altcoin-uri, nu există și șansa ca ele să nu performeze? O perioadă? Absolut da. Numai că investitorii nu s-au gândit la asta, bă, dacă performează Bitcoin. Au și niște Bitcoin, știi? Adică ziceam pe live-uri, bă, Bitcoin, eu am Bitcoin pe primul loc în portofoliu, apoi ETH și a trecut ETH pe primul loc în portofoliu și tot așa. Restul, zicând că au sume mai mici, băgând în aceste altcoin-uri sume mai mici, vreau să bată de, nu știu, 10-20 de ori performanța bursei americane, poți să o bați în continuare, numai că dacă vrei să bați performanța bursei americane de 10-20 de ori, odată ai și riscul în care poți să stea piața în lateral și în jos o perioadă în care asta tu suporți pentru acel gain. Risk-reward, adică risk-reward. Și mai e că mulți nu și înțeleg profilul de risc. Dacă ai un risc, să zicem, tu crezi că ai un risc ridicat, poți să-mi bag $10.000, să zicem. Dacă când vezi că piața scade, pare că nu mai e riscul ăla. Când vezi că ai minus 70% pe portofoliu și mai poți să adaugi. Aoleu, stai așa că riscul meu nu era unul ridicat, ci era unul scăzut. Eu trebuia să mă bag în ETH, trebuia să mă bag în Bitcoin, trebuia să mă bag în Solana sau în altele. Nu trebuia să mă bag în TIA, în, nu știu, altceva, în DIM, în toate astea. Nu, trebuia să play it safe, ok? Sau mai safe. Bun, terminați cu altcoin season că sunt 10 milioane de monede. El vine, nu vine pentru toate. Eu am aproximez că vreo 30%, dar utility ar trebui să performeze și aici la utility vine ETH, Arbitrum, Polkadot, Atom, TIA, toate astea care au utility, AAV, Link, toate astea ar trebui să performeze. Adică astea, în partea de utility, asta trebuie să facă o performanță acolo valabilă. Acum toate meme coinurile și toate alea de pe locul 350, 400, n-au cum, 500 sau n-au cum să performeze toate. Adică e foarte complicat. Theta, de exemplu. Utility mai devreme sau mai târziu va performa. Dar restul mai greu. Că n-ai cum să le duci pe toate. Că n-ai cum să le pompezi pe toate. Bun, ciclul viitor, alts first, then BTC. Bun, așa se va întâmpla probabil. Acum multă lume intră în teoria că data viitoare, în următorul ciclu de bear market, vor acumula doar Bitcoin. Și o să aveți surpriza ca în următorul ciclu probabil să fie invers. Adică Bitcoin să nu facă absolut nimic și să ai 2 ani de altcoin season. Este, îți dai seama. Piețele sunt foarte imprevizibile și fac lucrurile alea ca să ducă pierderea cât mai mulți investitori din piață. Deci acum toți investitorii zic, mamă, în următorul ciclu doar Bitcoin. E posibil în următorul ciclu Bitcoin să nu facă absolut nimic și ETH să facă all-time high după all-time high după all-time high. E posibil? Băi, e posibil. Adică eu văd o probabilitate destul de bună să se întâmple asta. 99% nu au utilitate. Da, 99%, dar alea 1% au utilitate. Multe dintre ele. Polygon mai este de autoritate? Nu. Bun, hai că începe Jerome Powell și mă înjură lumea aici. Bun, imediat. Ia să vedem. Federal Reserve. Bun. Imediat, uite-l că vine. Uite-l că vine pe Jerry. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit de la ei, nu de la mine. The economy is strong, is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past 2 years. Labor market conditions have cooled from their formerly overheated state and remain solid. Inflation has moved much closer to our 2% longer run goal, though it remains somewhat elevated. In support of our goals, today the Federal Open Market Committee decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a solid pace. For 2024 as a whole, GDP looks to have risen above 2%, bolstered by resilient consumer spending. Investment in equipment and intangibles appears to have slowed in the fourth quarter, but was strong for the year overall. Following weakness in the middle of last year, activity in the housing sector seems to have stabilized. In the labor market, conditions remain solid. Payroll job gains averaged 170,000 per month over the past 3 months,
Following earlier increases, the unemployment rate has stabilized since the middle of last year, and at 4.1% in December remains low. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed. Overall, a wide set of indicators suggest that conditions in the labor market are broadly in balance. The labor market is not a source of significant inflationary pressures. Inflation has eased significantly over the past 2 years, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer-run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.6% over the 12 months ending in December, and that, excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.8%. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Nu mi se pare rău până acum. We see the risks to achieving our employment and inflation goals as being roughly in balance, and we are attentive to the risks on both sides of our mandate. Over the course of our 3 previous meetings, we lowered our policy rate by a full percentage point from its peak. That recalibration of our policy stance was appropriate in light of the progress on inflation and the rebalancing in the labor market. With our policy stance significantly less restrictive than it had been, and the economy remaining strong, we do not need to be in a hurry to adjust our policy stance. Ok. Nu se grăbește. The committee decided to maintain the target range for the federal funds rate at 4.25% to 4.5%. We know that reducing policy restraint too fast or too much could hinder progress on inflation. At the same time, reducing policy restraint too slowly or too little could unduly weaken economic activity and employment. N-are nimic față de data trecută. Considering the extent and timing of additional adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will assess incoming data, more data, outlook, and the balance of risks. More data, baby, more data. Not on any preset course. As the economy evolves, we will adjust our policy stance in a manner that best promotes our maximum employment and price stability goals. If the economy remains strong and inflation does not continue to move sustainably toward 2%, we can maintain policy restraint for longer. If the labor market were to weaken unexpectedly or inflation were to fall more quickly than anticipated, we can ease policy accordingly. Piața muncii, dă-i Trump în cap. Well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing Singura both sides of șansă. our dual mandate. Șomajul. As we previously announced, our 5-year review of our monetary policy framework is taking place this year. At this meeting, the committee began its discussions by reviewing the context and outcomes of our previous review that concluded in 2020, as well as the experiences of other central banks in conducting reviews. Our review will again include outreach and public events involving a wide range of parties, including Fed Listens events around the country and a research conference in May. Throughout this process, we will be open to new ideas and critical feedback, and we will take on board lessons of the last 5 years in determining our findings. We intend to wrap up the review by late summer. I would note that the committee's 2% longer-run inflation goal will be retained and will not be a focus of the review. The Fed has been assigned 2 goals for monetary policy. Rămâne la 2% and stable prices. cu inflația. Băi, Jerome. We committed to supporting maximum employment, bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-run inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. Este? Pică piețele, Jerry. To achieve our maximum employment Suntem săraci. stability goals. Thank you. I look forward to your questions.
Hai cu întrebările, luați tare. Steve Leisman from CNBC. Mr. Chairman, at a event in Davos, or to Davos anyway, the president said he'll demand that interest rates drop immediately. Băiatul So meu. I guess I have a three-part question. Has the president done this to you? Has he made that demand? Secondly, what is your response to that? And third, what effect, if any, does a president making these kind of remarks have on policy? Thank you. Îți dați seama ce va răspunde. Three questions. I'm seeing it really as one question, though. So I'm not going to have any response or comment whatsoever on what the president said. Oh! It's not appropriate for me to do so. Niciun We răspuns. should be confident that we will continue to do our work as we always have, focusing on using our tools to achieve our goals. And Știi cum se cheamă really asta? keeping our heads down and Sin. doing our work, and that's how we best serve the I-a dat cu sin. Lui Trump. Whether he's physically communicated this demand to you? I've had no contact. Niciun contact cu Trump. Ok. Nick Timmeros, The Wall Street Journal. Chair Powell, you and several of your Hi, colleagues Nicky Leaks. said around the time of the last meeting that your policy stance was meaningfully restrictive. Given economic and financial market developments since then, how has your confidence changed in an assessment that says interest rates are meaningfully restrictive? I don't think that my assessment really has changed. I mean, a couple of things have happened. We've gotten more strong data, but we've also seen rates move up at the long end, which could represent a tightening in financial conditions. I think if we look back over the past year or so, we can see that policy is restrictive. If you look at the effect of high rates on interest-sensitive spending, for example, in housing, and if you look at the achievement of our goal variables, we're seeing the economy move toward 2% inflation. Nu mi se pare hawkish, Jerome. Has Nope. moved largely to maximum Nope. employment. So we really look at the movement toward the goal variables to make that assessment. Now, policy is Sunetul e de la Fed, nu de la less mine. restrictive than it was before we began to cut. It's 100 basis points less restrictive, and for that reason, we're going to be focusing on seeing real progress on inflation, or alternatively some weakness in the labor market before we consider making adjustments. If I could follow up, does the economy here warrant meaningfully restrictive interest rates? And would you judge interest rates to still be meaningfully restrictive if you were to lower them by another quarter point? So I think our policy stance is very well calibrated, as I mentioned, to balance the achievement of our two goals. We want policy to be restrictive enough to continue to foster further progress toward a 2% inflation goal. At the same time, we don't need to see further weakening in the labor market to achieve that goal, and that's kind of what we've been getting. The labor market has really been broadly stable. The unemployment rate has been broadly stable now for 6 months. Conditions seem to be broadly in balance, and I'd say you look at the last couple of inflation readings and you see we don't overreact to two good readings or two bad readings, but nonetheless the last couple of readings have suggested more positive readings. So I think policy is well positioned. Bine. Bitcoin mult. Am dat mai Colby încet Smith with the New microfonul. York Times. Chair Powell, how should we interpret the removal of the line from the statement that inflation has made progress towards the 2% goal? Is that no longer the case? No, so let me look. If you just look at the first paragraph, we did a little bit of language cleanup there. We took out a reference to since earlier in the year as it related to the labor market, and we just chose to shorten that sentence. Again, I mean, if you look at the sort of intermeeting data, it was good, and there was another inflation reading, I guess, just before the December meeting. So we've got two good readings in a row that are consistent with 2% inflation. Again, we're not going to overinterpret two good or two bad readings, but this was not meant to send a signal. Other than this, you can take away from all of this that we remain committed to achieving our 2% inflation goal sustainably. And just to follow up, we've seen inflation expectations across a number of measures rise sharply, which has in part been linked to tariff concerns. But there's also been this encouraging data that you mentioned in terms of CPI and rent indices. So how would you characterize concerns about upside risks to inflation across the committee, especially those tied to policies related to the Trump administration? Well,
I'd say you see expectations moving up a little bit at the short end, but not at the longer end, okay. where it really matters. And those Deci could be inflația nu related to what you mentioned, some of the new policies. I think where the committee is very much in the mode of waiting to see what policies are enacted. We don't know Așteaptă, cum vă ziceam what eu. will happen with tariffs, with immigration, with fiscal policy, and with regulatory policy. We're only just beginning to see, and actually are not really beginning to see much. And I think we need to let those policies be articulated before we can even begin to make a plausible assessment of what their implications for the economy will be. So we're going to be watching carefully, and as we always do, this is no different than any other set of policy changes at the beginning of an administration. We'll patiently watch and understand, and kind of not be in a hurry to get to a place of understanding what our policy response should be until we see how it plays out. Michael McKee. Michael McKee from Bloomberg Television and Radio. You and your colleagues normally condition future policy moves with the phrase, if the economy develops as we anticipate. Is it fair to say that since there's a lot unknown about what this administration's fiscal policies are actually going to be, that you don't have a medium to long-term economic forecast that you can have confidence in? Or if that's not true, can you lay out what you think is going to happen in the economy, how you see it developing? Well, at all times, forecasts are conditional at a minimum on just a set of expectations, and they're highly uncertain in both directions. We know that economic forecasting is really difficult beyond just a month or two out. So in the current situation, there's probably some elevated uncertainty because of significant policy shifts in those four areas that I mentioned: tariffs, immigration, fiscal policy, and regulatory policy. So there's probably some additional uncertainty, but that should be passing. We should go through that, and then we'll be back to the regular amount of uncertainty. So, what forecasters are doing, not just us, but everybody's doing, is they've got sort of just a set of assumptions about what might happen, but they're really kind of in the nature of a placeholder, and meaning plausible could be, but honestly, you wouldn't stand behind it because you just don't know, and so you're just on hold, waiting to see what comes down. It's a very large economy, and policies affected at the margin, but we're going to wait and see. If I can follow up, the idea that you feel that policy is restrictive suggests that the Fed in general wants to continue to lower interest rates. So when you look at the data that you are dependent on, are you looking for data that tell you that you can cut, or data that will tell you you should hold? We're looking. It's more the other. The way it works is we are looking at the data to guide us in what we should do, and that's what we do. And right now, we feel like we're in a very good place. Policy's well positioned. The economy's in quite a good place, actually, as well. And what we do expect is to see further progress on inflation, and as I mentioned, as we see that, or if we were to see weakening in the labor market, that could foster, we could then be in a position of making further adjustments. But right now, we don't see that, and we see things as in a really good place for policy and for the economy, and so we feel like we don't need to be in a hurry to make any adjustments. Howard Schneider with Reuters. Thank you very much. In 2021 at a central bank conference, you said, quote, throughout my career in both public and private sectors, I've seen that the best and most successful organizations are often the ones that have a strong and persistent commitment to diversity and inclusion. These organizations consistently attract the best talent by investing in and retaining a world-class workforce. First question is, do you still believe that? And if so, how do you intend to put that belief into practice while remaining consistent with the recent executive order prohibiting diversity and inclusion efforts? So let me say yes in answer to your first question, but
to the second question, I want to say this. We are, like others, we're reviewing the orders and the associated details as they're made available, and as has been our practice over many administrations, we are working to align our policies with the executive orders as appropriate and consistent with applicable law. And I want to add that I'm not going to have anything more specific for you today on this whole set of issues. Well, if I could just follow up quickly on that, I'm wondering how you're getting that to be consistent with the Dodd-Frank law's stipulations about maintaining an Office of Minority and Women's Inclusion. So I did mention consistent with applicable law, right? Întrebări de 2 lei. Which is government. Elizabeth. Thanks so much. Elizabeth Schulze with ABC News. Just to follow up on Steve's question, what reassurance can you give the American public that the Fed will continue to operate independent of politics under this administration? Asta e democrată. You know, as I've said Asta e countless democrată, times over sigur. the years, this is who we are, this is what we do. We study the data, we analyze how it will affect the outlook and the balance of risks, and we use our tools to try to, given our best understanding, our best thinking, try to achieve our goals. That's what we do. That's always what we do. Don't look for us to do anything else. And that's, you know, lots of research shows that's the best way for a central bank to operate. That'll give us the best possible chance to achieve these goals for the benefit of the American people. That's always what we're going to do, and people should have confidence in that, as I said a few minutes ago. You've said that the Fed is in wait-and-see mode based on the policies that come out of this administration. Has the Fed started to model what policies like mass deportations, changes in immigration policy specifically, would look like for the workforce and for inflation? So one of the things our staff does is they look at a range of possible outcomes, and they tend to go from really good to really bad, and you know it's one of the best things that they do. And in each Teal book, you can look at the 5-year-old Teal books and see their alternative simulations. So that's what they do. There'll be a baseline, and then they'll show 6 or 7 alternative scenarios, including really good ones and not so good ones. And what those do is they spark, you know, the policymakers to sort of think and understand about the uncertainties that surround this. So yes, the staff does that, and we're all well aware that the range of possibilities is always broad, and not just now, but always. And it's hard to be open to just how broad the possibilities are for an economy. You know, no one saw the pandemic coming, and it was, you know, it changed everything. So things happen, and but yes, we do that. But it's different. It's one thing to do that, to make assessments about what might happen and begin to think about what you might do in that case, but you don't act until you see much more than we see now. Next. Katerina. Katerina Saraiva, Bloomberg News. You know, last month you talked about a future rate cut as being pretty, you know, significantly predicated on more progress in inflation. With the characterization of the labor market in the statement today, would you say that that's even more so the case now? I'd say it's the same. You know, we want to see, you know, further progress on inflation. And, you know, the story's there. We're just going to have to see the data. At the end of the day, it comes down to 12-month inflation, because that takes out the seasonality issues that may exist. And, you know, we're just going to need to see that. We think we see the pathway for that to happen. One example, a key example, is that you now do see owner's equivalent rent and you know, housing services, the way it's calculated for PCE. You see that coming down pretty steadily now. Housing services that's the down. place where most of the remaining gap is. In addition, a big part of the overrun, as you will know, was from non-market services, which don't tend to send much signal. So you can look through all that and think, okay, that then we seem to be set up for further progress. But being seemed to set up for it is one thing, having it is another. So we're going to want to see further progress on inflation. But remember, we're under 2%, but our goal is 2%, and we do mean to get back sustainably to 2%.
And in terms of the labor market, I mean, how is that broadly, you said a broad set of indicators show that it's in pretty solid place. Was there broad agreement on that? There's been a few underlying indicators that are showing perhaps some weakness, a low hiring Correct. rate, workers reporting that it's increasingly difficult to find a job. Is that Correct. of concern to the committee? So you're right. I mean, we look at, of course, a very broad range. So it starts with unemployment, with the unemployment rate, employment participation, wages, job quits, are people quitting, that kind of thing, the ratio of vacancies to unemployed. We look at all those things, and you put your finger though on it's a low hiring environment. So if you have a job, it's all good. But if you have to find a job, the job finding rate, the hiring rates have come down, and that's more typical of a. Let's say that the unemployment, that the labor market is at a sustainable level. It's not overheated anymore. We don't think we need it to cool off anymore. We do watch it extremely carefully. It's one of our 2 goal variables. But I'd say we watch those things quite carefully. But nonetheless, overall, look at the aggregate data in the labor market. The labor market does seem to be pretty stable and broadly in balance when you've got an unemployment rate that has been pretty stable now for a full half a year. Edward. Spar neutru Dovish. Neutru Dovish. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. On employment, you said there's a broad range of possibilities, but last September you said, quote, we understand that there's been quite an influx across the borders, and that has actually been one of the things that's allowed unemployment rate to rise. Now that the flow of the border has slowed and we're seeing deportations, how do you expect the unemployment rate to react? So what's happening is that the flows across the border have decreased very significantly, and there's every reason to expect that to continue. But job creation has come down a bit too. So, if those 2 things come down together, that sort of can be a reason for the unemployment rate to stabilize. In other words, the break-even rate, as population growth slows, the break-even rate that you need in new jobs to make jobs for workers declines as well. So that seems to be something about what's happening. You do see a very flat unemployment rate at a time when you've seen significant declines. I want to ask you about Fed employment. I know that tax money is not used here, but Elon Musk alleges that the Fed is, quote, absurdly overstaffed. We've seen the executive branch push to reduce the federal workforce. E cineva care gândește. E cineva care gândește, mă, aici. We run a very careful budget process. We're fully aware that we owe that to the public, and we believe we do that. I've got no further comment than that. Thanks. Logic. Jerome că nu știe ce să zică, no further comment. Chris Rugaber at Associated Press. President Trump has said he will lower inflation by reducing gas and energy costs. Do you see such costs as a particular driver of inflation, and would lowering them have a dramatic effect? Chris, I'm not going to react or discuss anything that any elected politician might say, so I'll give you a mulligan. Okay, thank you. Well, nearly 2 weeks ago, the Fed said it was withdrawing from the network for greening the financial system, even as we have significant wildfires in Los Angeles doing billions of dollars in damage. And of course, the NGFS, as you know, is a group to talk about how the financial system could address climate change. Many commentators did see the timing as political. Why did you leave that organization? Can you explain that decision? Sure, I'd be glad to. So we considered this, really at length, and we did decide to withdraw from the NGFS. And really the reason is that the work that the NGFS does has broadened very significantly. Think about nature-related risks and biodiversity and things like that. In addition, the work of the NGFS is in significant part intended to, and this is a quote, mobilize mainstream finance to support the transition toward a sustainable economy. So we joined to get the benefit of understanding what other central banks were doing and seeing research and things like that. I think this is just way beyond any plausible mandate that you could attribute to the Fed. And so we have a quite narrow role, as I've said many times, and I think that the activities of the NGFS are not a good fit for the Fed, given our current mandate and authority. So, and I just think it was time to acknowledge that.
you know, this process dates back, thinking about it dates back a couple of years. I made the decision to bring this to the board, you know, some months ago. The process just took time to get here, and this is when we got it and voted on it. So, and I'm aware of how it can look, but it was really not driven by politics. It was driven by kind of the disconnect between the work of the NGFS and our mandate. Other central banks have different mandates and belong to the NGFS. We have no criticism of them, but it just isn't. It's not right for the Fed. Andrew. Thanks. Andrew Ackerman with the Washington Post. I'm wondering if you could talk more about what further progress would look like for consumers. Well, 2% inflation down to 2% sustainably is what we're trying to achieve. You know, we're somewhat above that, as you know, and you know we want to see, you know, serial readings that suggest that we're making further progress on inflation. That's what we want to see, and consumers will pick that up, of course, in the things that they buy at the grocery store or at the store. The other thing I wanted to ask was just how far away you think you are from neutral. Yeah, you can't know with any precision, of course, as I like to say, that you know the neutral rate by its works. So I think, you know, at 4.3%, we're above pretty much everyone on the committee's estimates of the longer run neutral. I think our eyes are telling us that our policy is having the effects on the economy. That's really the question we ask. You know, you can consult models, empirical models, theoretical models. You really have to just look out the window and see how your policy rate is affecting the economy. And I think we see that it's having meaningful effects in bringing inflation under control. It has helped bring the labor market into balance as well. So that's what we think. I would say we're meaningfully above it. I have no illusion that anyone knows precisely how much that is. But you know, not knowing that and having cut 100 basis points means that it's appropriate that we not be in a hurry to make further adjustments. Victoria. Victoria Guido with Politico. So as a general matter, when it comes to executive orders and OMB memos, do those always apply to the Fed, sometimes, never, or do you just often voluntarily comply? What is the legality there? So it's been our practice, as I mentioned, to work to align our policies to those that are mentioned in the executive orders, and I'm just going to leave it at that. As I mentioned, I'm not going to go any deeper than that or get into any deeper into this set of issues today. Claire. Nu e prea fericit Jerome la ședința asta. Claire Jones from the Financial Times. Two questions, if I may, on tariffs. Well, first of all, we've seen global trade wars before, notably in 2019, last time around, but then we were in a very different place on both inflation and growth. If we see tariffs of the same sort of magnitude that we got then, which I know is big if, what do you think might be different this time around? And secondly, Tiff Macklem said there was no doubt that the threat of tariffs was a big driver of the cut by the Bank of Canada today. What sort of information would the Fed need to see on tariffs before it was willing to take such a preemptive move? Thank you. Sorry. What sort of information would you need to see on tariffs? Would you need to see a strategy, actual implementation, actual movement of inflation expectations before you're actually willing to change the path of monetary policy on the basis of it? Yeah, so first of all, things are a little different now. We've just come through a high inflation period, and you can argue that both ways. You can say that companies have figured out that they do like to raise prices, but we also hear a lot from companies these days that consumers have really had it with price increases, and so I don't know how that shakes out. Nonetheless, you're coming through a situation where we're not quite back to 2%, and that's just different. In addition, you know, the kind of footprint of trade has changed a lot as trade is now spread around. You know, it's not as concentrated in China as it was. There was a lot more manufacturing. It moved to Mexico and other places. So there are differences, and I just think the range of possibilities is very, very wide.
We just don't know, and I don't want to start speculating, as tempting as it is, because we really don't know. And we didn't know, by the way, in 2018. Yeah, we didn't really know. And, again, the range of possibilities very, very wide. We don't know what's going to be tariffed. We don't know for how long or how much, what countries. We don't know about retaliation. We don't know how it's going to transmit through the economy to consumers. That really does remain to be seen. There are lots of places where that price increase from the tariff can show up between the manufacturer and the consumer. Just so many variables. So we're just going to have to wait and see. And the best we can do is what we've done, which is study up on this and look at historical experience, read the literature, and think about the factors that might matter. And then we'll just have to see how it goes. Da, nu prea a răspuns din nou. Hai că vedem. Thank you, Courtney Brown from Axios. Two unrelated questions. The first is whether or not there was any discussion about QT and the timeline for ending QT at this meeting. And then the second question is just, I wonder if the AI-prompted sell-off in the stock market this week signaled anything to you about the state of financial conditions? Despre QT. So, let's talk about runoff. So the most recent data do suggest that reserves are still abundant. Reserves remain roughly as high as they were when runoff began, and the federal funds rate has been very steady within the target range. We track a bunch of metrics, and they do tend to point to reserves being abundant. We do intend to reduce the size of our balance sheet to a level that's consistent with implementing monetary policy efficiently and effectively in our ample reserves regime. We're closely monitoring a range of indicators to assess conditions, and that should provide signals whether reserves are approaching a level that could be judged as, quote, somewhat above ample. I don't have anything to say to you about particular dates. It's just that's the process, and what we see is that rates do appear to be abundant. As always, we stand ready to take appropriate action to support that smooth transition of monetary policy, including to adjust the details of our approach for reducing the size of the balance sheet in light of economic and financial developments. On AI, it's a big event in the stock market and in particular parts of the stock market. I mean, what really matters for us is macro developments, and that means substantial changes in financial conditions that are persistent for a period of time. So I wouldn't put that label on these events, although, of course, we're all watching it with interest. Simon Rabinovich with The Economist. Thank you. You mentioned in your remarks that activity in the housing sector seems to have stabilized. At the same time, since your first rate cut in September, long-term mortgage rates have gone up by a full percentage point back above 7%. I'm wondering, kind of looking forward, are you confident that activity will remain stable given how elevated mortgage rates are? How does it fit into your broader thinking about the economy? So, as you know, as we've reduced our policy rate 100 basis points, longer rates have gone up, not because of expectations, not principally because of expectations about our policy or about inflation. It's more a term premium story. So, and it's long rates that matter for housing. So, I don't think I think these higher rates are going to they're probably hold back housing activity to some extent if they're persistent. We'll have to see how long they persist. So, we control an overnight rate. Generally, it propagates through the whole family of asset prices, including interest rates. But in this particular case, it's all happened at a time when, for reasons unrelated to our policy, longer rates have moved up. Jennifer. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You said you want to see further progress on inflation. Given that households appear to be unhappy with the elevated level of prices, do you believe the committee should wait until inflation has fallen back to target to cut rates again? No, I wouldn't say that.
we've never said we need to be all the way at target to reduce rates. At any time, what we're doing is we're looking at the economy and asking whether our policy stance is the right one to achieve maximum employment and price stability. So I think if we would want to see further progress, but we think our, as I mentioned, we think that our policy stance is restrictive, meaningfully restrictive, not highly restrictive, but meaningfully restrictive. And so I would think we need to see further progress. I wouldn't say all the way back down to 2% on a Ok, deci nu o să aștepte până la 2% ca să mai taie ratele. And a separate question for you on tariffs. Curious whether the threat of tariffs and not knowing whether they could stick or not creates uncertainty for business here in the United States and could cause them to pull back, ultimately weighing on growth. Does the threat of tariffs cause you to ponder your growth forecast? You know, I want to avoid commenting even indirectly on the conduct of tariffs. You know, it's not our job, and it's not our job to comment on the moves that people make. So I wouldn't want to criticize anything that's happening or really comment on it one way or another, praise it for that matter. It's just not our job. I do think that, you know, we found in 2018 there was a lot of work done on trade policy uncertainty. Trade policy uncertainty, if it's large and persistent, can start to matter for businesses making investment decisions and things like that. That's not something I'm observing today. It's very early days for this, but I think that did matter in 2018-19, and it's one of many things we'll be watching. Matt Egan. Thank you, Chair Powell. Matt Egan from CNN. Following up on Courtney's question from earlier about the stock market, how concerned are you, if at all, about potential asset bubble brewing in financial markets? How do relatively high market valuations factor into considerations about potentially lowering interest rates further? Is that something that's in the back of your mind? So we look at, from a financial stability perspective, at asset prices generally, along with things like leverage in the household sector, leverage in the banking system, funding risk for banks and things like that. But it's just one of the four things asset prices are. And yeah, I'd say they're elevated by many metrics right now. A good part of that, of course, is this thing around tech and AI. But we look at that. But you know, we look at how resilient the households and businesses and the financial sector are to those things. So we look at that mainly from a financial stability perspective, and we think that there's a lot of resilience out there. Banks have high capital, and households are actually overall, not all households, but in the aggregate, households are in pretty good shape financially these days. So that's how we think about that. We look at overall financial conditions, and you can't just take equity prices. You've got to look at rates too, and that represents a tightening in conditions with higher rates. So overall, financial conditions are probably still somewhat accommodative, but it's a mixed bag. Da, răspunde nimic. Hi, Chair Powell. I'm Richard Escobedo with CBS News. One question for you. This month's statement notes that unemployment is stabilized at a low rate and that the labor market is solid. You walked through some of what's driving this, but I wonder what risks you see that might challenge your assessment. Ce riscuri vede, ia? Well, the things we discussed earlier, one is that there's a low hiring rate. And so that if there were to be a spike in layoffs, if companies were to start to reduce headcount, you would see unemployment go up pretty quickly because the hiring rate is quite low. So that's one thing we look at. I think it's worth pointing out that for lower income households, they're under significant pressure. And in the aggregate, the numbers are good, but we know that people at the lower end of the income spectrum are struggling with costs, and really it's high inflation for the basics of life. It's not so much the inflation now, it's the price level, because inflation has raised prices. Inflation is now much closer to target, but people are really feeling that. But overall, this is a good labor market. You're at 4.1% unemployment. That's just a really good level, and you've been solidly there now for 6-7 months. And job creation is pretty close to a level that will hold the unemployment rate there.
given that, there'll be much slower population growth. One more question. Some of the uncertainty around immigration policy is, in your assessment, is that making it harder for businesses and the Fed to plan going forward? We hear anecdotal reports, but I don't see, there's nothing in the data yet on that, but you hear that kind of thing about construction, for example, and businesses that are dependent on immigrant labor are saying that it's suddenly gotten harder to get people. But I know you don't see that in the aggregate data yet, but yes, you hear it anecdotally. Nick. Thank you, Chair Powell. Nicholas Jasinski from Barron's. The uncertainty is certainly a theme today, and I'm wondering, are there any periods from your career or as it relates to markets, the economy, what's going on here in Washington and beyond, or from lessons from history that may provide some guidance for a central banker operating in uncertain times like today? I guess I'd say this. Uncertainty is with us all the time. It is human nature, apparently, to underestimate how fat the tails are in a way. The possibility, we think of things in a normal distribution, and in the economy it's not a normal distribution. The tails are very fat, meaning things can happen way out of your expectations. It's never not that way. I wouldn't, if you think about it, think about the first few months of the pandemic. That was uncertainty. Are we going to be able to reopen the economy? If so, when? How much of it? How long will it take? That was uncertainty. What we have now is a good labor market. We have the economy growing at 2 to 2.5%. Inflation's come down to now the headline inflation number was 2.6, and that's what the public experiences. We look at core because it's a better indicator of future inflation. So yes, the price level went up a lot for inflation, and people are feeling that, and they're not wrong. But so the kind of uncertainty we have is just a usual level of uncertainty about the economy, but then policies which are not for us to criticize or praise, really. Those are policies which people have been elected to implement. They're implementing them with a view to making a better economy. And so I wouldn't call this out as one of those times. I wouldn't compare it to the global financial crisis or anything like that, given that we have actually a very good economy right now. Evan Reiser with Market News International. Chair Powell, is a March cut still on the table? Yeah. And then additionally, are you looking to see better than expected data on inflation to cut? O să zică or more are you data, looking for inflation data that roughly aligns with current forecasts? So, as I mentioned, the economy's strong, the labor market's solid, downside risks to the labor market appear to have abated, and we think disinflation continues on a slow and sometimes bumpy path. That tells me, and the other members of the committee, the broad sense of the committee actually is that we don't need to be in a hurry to adjust our policy stance. Your second question was? Whether or not you need to see better than expected inflation data or just inflation data that roughly aligns with your current forecasts. It's one of those things, we'll know it when we see it, but more the expectation is that we will make continued progress. And, that's what we want. We'll know it when we see it. It's going to have to be something that isn't just idiosyncratic. You're going to want to see, continued progress with housing services inflation. You're going to want to see inflation behaving in a way that builds confidence that we are really making progress. That's what it's going to be. And I mean, is that better than our expectations? We expect to see that. It's just a question of when. Scott. Hi, Chair Powell. Scott Horsley from NPR. In your 5-year review, you said the 2% inflation target won't be on the table. Can you talk a little bit about why? Is that because you think that's the right target, or is it because you don't want to move the goalpost mid-game, or what's behind that? I think that goal has served us well over a long period of time. It's also the sort of global standard. I think that if a central bank wanted to look at changing that, you wouldn't do it at a time when you're not meeting it anyway. I would not look at changing it anyway, but I certainly wouldn't look at it at a time when you're not meeting it.
I mean, there's just no interest at all in changing it, if I'm being at all unclear. We're not going to change the inflation goal anytime soon. And 5 years ago, if I can paraphrase what y'all decided, it was you're going to not raise interest rates preemptively to head off inflation until you see sort of the whites of the eyes of inflation, because the solid labor market was so beneficial. Have the last few years changed your thinking about that? So what we really said was that we wouldn't look at a strong labor market and raise rates unless we saw some evidence of inflation. So the thought was that we'd seen really low levels of of unemployment with no sign of inflation. So why would you preemptively want to put people out of work in the absence of any kind of any evidence that suggested that this was not a sustainable level? It was a way of acknowledging how much humility we have about the starred variables, especially U-star, the natural rate of unemployment. So that was an insight. We'll discuss that again. That'll be one of the many things that we discuss. But I don't think that insight is wrong. We didn't, we said, what we said was that, at times when inflation persistently undershot 2%, we would likely allow inflation to run moderately above 2% for some time. That's what we said. That turned out not to be relevant to what actually happened. There was nothing moderate about the overshoot. It was an exogenous event. It was the pandemic, and it happened. And our framework permitted us to act quite vigorously, and we did once we decided that that's what we should do. The framework had really nothing to do with the decision to. We looked at the inflation as transitory, and right up to the point where the data turned against that. And when the data turned against that in late 21, we changed our view and we raised rates a lot. And here we are at 4.1% unemployment and inflation way down. But the framework was more irrelevant than anything else. That part of it was irrelevant. The rest of the framework worked just fine as we used it, as it supported what we did to bring inflation down. Let's go to Mark for the last question. Ultima întrebare. Hello, Chairman Powell. Mark Hamrick with Bankrate. As you know, in the annual report from the Financial Stability Oversight Council, among the risks outlined is cryptocurrency. Could you talk about those risks now? And regarding individuals and households, perhaps distinct from the concern about the financial system, do you worry that speculation in this unregulated asset class could hurt their financial well-being? Or do you think it has a place in households' portfolio? So our role with Bitcoin really is to look at, with crypto, really is to look at the banks, and we think it's, banks are perfectly able to serve crypto customers as long as they understand and can manage the risks, and it's safe and sound. A good number of our banks that we regulate and supervise do that. The threshold has been a little higher for banks engaging in crypto activities, and that's because they're so new, and we don't want to make the mistake. If you're making a choice to conduct that activity inside a bank, which is inside the federal safety net with deposit insurance, then you want to be pretty sure that it's a safe and sound activity. So, we're not against innovation, and we certainly don't want to to take actions that would cause banks to terminate customers who are perfectly legal just because of excess risk aversion, maybe related to regulation and supervision. So. And with respect to households and their inclusion in that asset class? That's kind of it's not really our bailiwick. You want people to be knowledgeable about the financial engagements that they have, and that's why we have the securities laws that we have. It's why if you read a mutual fund prospectus or individual stock prospectus, you want households to have the chance to understand the risk that they're taking. And I do think it would be helpful if there were a greater regulatory apparatus around crypto, and I think that's something Congress was working on quite a lot. We've actually spent a lot of time, with members of Congress, working together with them on various things, and I think that would be a very constructive thing for Congress to do. Thank you.
Ok, Jerome Powell a terminat discursul, un discurs nu atât de hawkish pe cât ai fi așteptat, nu? După ce toată presa înainte zicea că Jerome Powell o să taie și o să spânzure și o să zică că inflația nu vine spre 2%, de fapt a zis că inflația vine spre 2% și vede progres acolo, deci toate bune, toate frumoase din punctul ăsta de vedere, din punctul meu de vedere neutru. Neutru poate doviși, dar mai mult spre neutru în momentul de față. Imediat vă zic și implicațiile din piață. Ceea ce a fost un pic bearish. Deci partea cu inflația și el o vede că merge spre o traiectorie pozitivă. A fost întrebat desigur și despre tarifele lui Trump de care n-a răspuns. A zis că vrea să le vadă, vrea să vadă ce se întâmplă cu ele. A zis că el nu se implică în politică, să nu-l mai intre. Adică pur și simplu n-a răspuns la întrebări legate de Trump. Trump nu l-a sunat până acum. Vă zic și ce hint i-a dat pe durata discursului, deoarece Jerome Powell i-a zis ceva pe sub buze, așa, noi poate n-am auzit, dar posibil Trump să fie auzit. Deci a zis-o pe asta, partea asta de tarife, a zis că nu știe cum va evolua partea de inflație, momentan nu vede, vede că partea din inflație din partea de housing destul de bine coboară, cel puțin asta este excelent. Deci inflația pe care o vedem și noi că coboară în continuare, numai că n-a ajuns la targetul de 2%. Acum, el așteaptă până la 2% să taie? Răspunsul a fost nu. Dacă era să așteaptă până la 2% să taie, păi acum cred că era la Bitcoin, picam direct. O candelă, eram la 90.000 direct. Dar nu. A zis că nu așteaptă asta, ce așteaptă să vadă mai mult progres pe partea de inflație sau să vadă ce se întâmplă cu piața muncii. Și aici revenind la ideea ce i-a zis de fapt pe sub buze lui Donald Trump, în materie de a scădea dobânzile, a zis că sunt două oportunități și două posibilități mari și late. Fie să întoarce inflația la 2%, ceea ce nu o să se întâmple în perioadă de câteva luni de zile, e foarte improbabil să se întâmple asta în materie de inflație, sau piața muncii se contractă și vedem că șomajul urcă. Și atunci, da, Jerome Powell, dacă vede că șomajul urcă, locurile de muncă scad și toate astea, atunci îți dai seama că va scădea dobânda, corect? Bun, asta era și teoria mea. Teoria mea era ca ăsta, Elon Musk, care deja a început, ați văzut că trimite Trump la imigranți, la o groază de imigranți. Asta probabil se va vedea și în partea de locuri de muncă, mai ales în partea locurilor de muncă de construcții, plus alea guvernamentale. Deci pare că lucrează un pic. I-a zis pe sub buze, băi, Donald Trump, eu nu pot să fac aici, cum zici tu, dar dacă îmi dai datele la piața muncii și văd că șomajul urcă, tai tată, dacă nu. Deci execută piața muncii dacă vrei cumva să tai dobânzile, că nu poți să le ai pe toate, nu poți să ai piețe care cresc, nu poți să ai șomajul care scade, nu poți să ai inflație, ceva trebuie să sacrifici. Ce sacrifică Donald Trump? Păi, ce poate să sacrifice în afară de a urca, să-i dea o speriere lui Jerome Powell partea de șomaj. Deci asta e șoptit printre buze, dacă analizezi, asta i-a zis, băi, ai două șanse, fie ducem inflația la 2, ceea ce nu se întâmplă, fie șomajul urcă și atunci tai. Bun, am văzut o chestiunea cu quantitative tightening, care pentru piețe și imediat vorbim despre piețe, nu arată excelent pentru următoarea perioadă, deoarece Jerome Powell a zis că nu se oprește din quantitative tightening momentan, deoarece are tolba bani momentan și trebuie să-i scoată. Încă e gras acolo. Ceea ce îmi dă senzația că, da, e un pic, să zicem așa, bearish, mai ales pentru aseturile de risc pe termen scurt, dar poate să revină destul de puternic dacă pe 7 șomajul urcă. Deci dacă pe 7 șomajul urcă, putem șterge cu buretele până aici. Ce înseamnă asta pentru piețe? Probabil piețele vor merge în lateral până pe 7 să vedem ce se întâmplă acolo. Și aici ne referim neapărat la Bitcoin, care oricum arată bine, mai mult în zona de altcoins. Adică mai mult în zona de altcoins probabil vor aștepta să vadă ce se întâmplă în momentul ăla. Pentru tăia din martie a zis că momentan nu se grăbește nicăieri, că se va mai uita la date, că momentan piața muncii arată bine, deci dacă s-ar uita acum și acum ar fi datele, n-ar tăia în martie. De ce s-ar tăia? Adică ce să tai în martie cu datele astea? Nici eu n-aș tăia în martie dacă aș vedea datele astea. Acum, dacă văd inflația că pică în continuare pe ianuarie, dacă văd pe ianuarie că șomajul urcă, atunci îți dai seama că voi tăia în martie. Din punctul meu de vedere, este o șansă să tai în martie, deoarece cred că se lucrează la piața muncii să fie un pic mai tight, un pic mai sus și desigur la inflație să fie un pic mai jos pe ianuarie, care desigur e important. Plus că Trump a zis că o să pună partea asta cu
drill baby drill, care desigur o să ducă prețul la petrol mai jos și alte chestii care o să pună mai puține presiune pe partea de inflație. Deci se lucrează într-un fel sau altul deja ca acestea să arate bine, că atunci să-i dea un telefon, ca să și zis Trump. Îi dau un telefon în momentul când trebuie să-i dau un telefon lui Jerome Powell. Și probabil va da un telefon că în momentul când vom vedea șomajul că urcă, inflația că coboară un pic și joburile nu se mai adaugă la non-farm payrolls. Cam asta probabil probabil asta vom vedea în perioada viitoare. Asta e singura șansă pentru ca el să dea dobânzile jos, altfel în niciun caz nu o va face, pentru că nu are de ce să o facă. Adică să-l amenință Trump, poate să-l amenință oricine. El nu răspunde neapărat la ce zice Trump, la atacurile astea politice. El răspunde la date și asta i-a șoptit pe sub buze. A zis bam. A zis și de Bitcoin, ceea ce e pozitiv. A zis că acum, uite, Jerome Powell vede mai pozitiv. A zis Bitcoin prima dată și apoi cripto. A zis că da, băncile probabil vor deține aceste asset-uri digitale, ele vor fi foarte în regulă, foarte în siguranță și investitorii pot să investească dacă vor și înțeleg riscurile de rigoare, iar omul ăla care a întrebat era un pic hater pe cripto pentru că a tot zis, nu cumva dacă ăștia intră în cripto, the households, oamenii își vor pierde banii, știi? Adică asta tot atona chestia asta, el a zis că fiecare își face și își vede riscul, ceea ce este normal. Deci e destul de clar că Bitcoin și cripto este aici să rămână mai departe și e clar că n-ar zice nu Jerome Powell la o rezervă de Bitcoin, nu? Și că Fed-ul să dețină Bitcoin. N-ar zice nu. Ok. Bun, cam asta a zice. Nu știu dacă îl schimbă. Nu, pur și simplu Donald Trump are de făcut o singură chestie și i-a zis-o pe sub buze. Adică și noi vorbeam de ea de o lungă perioadă, că asta erau. Adică noi într-un fel aproximam opțiunile dinainte ca ele să se întâmple. Singura opțiune asta e a lui Donald Trump. Este șomajul, altceva n-are. Fie șomajul, fie inflația, mai e una pe care nu cred că i-ar plăcea. Market crash, adică un market crash foarte, foarte mare. Nu cred că i-ar plăcea acel market crash lui Donald Trump. Ăla ar mai fi cel care ar mai putea, să zicem așa, să-l dea un pic, să-l mai deraieze un pic pe Jerome Powell de pe zonă și a și vorbit un pic de inteligență artificială, că să vedem ce se întâmplă acolo, nu știu. A început el singur să vorbească despre inteligență artificială, întrebarea era total pe lângă. Nu a răspuns desigur la multe întrebări care au fost adresate, mai ales de tarife, mai ales de Trump, că a zis să ducă dobânzile jos, toate astea. N-a răspuns la toate astea. Pentru că, desigur, n-a vrut. Bun, cam asta a fost. Teoria e că e neutru momentan până pe 7. Nu cred că vom vedea mari mutări. Nu cred că vom vedea mari mutări aici din partea pieței decât un lateral. Totuși, reacția nu e rea. Reacția nu era deloc aici pentru Bitcoin. Ceea ce ți arată, uite, 104.400 pentru BTC. Ceea ce ți arată aici destul de multă putere în materie de Bitcoin și de cripto în momentul de față, mai ales că a fost menționat la această ședință. Deci este acolo parte din discuție. Acum, ce cred eu? Jerome Powell a mai zis că el vede că lucrurile se îndreaptă în direcția bună. Ce ar mai însemna asta? Ar însemna că la un moment dat el a zis că politica este restrictivă peste în momentul de față. Adică peste target. Deci ce ar mai putea urma decât tăieri? Tăierile vor veni. Din punctul meu de vedere, neutru, dovish, cum am și zis. Neutru, dovish. Ce s-a întâmplat în seara asta în legătură cu Jerome Powell. Mult mai dovish era așteptat. Mult mai dovish decât la ședința din decembrie. Ceea ce asta este bine și mă bucură. Acum, nu știu dacă vom vedea mutări impresionante până în februarie pe 7, dar eu aproximez că până în 7 februarie 10 vedem bottom-ul. Vedem bottom-ul și apoi vedem ceva urcări, cel mai probabil, între februarie și martie. Mari, rămâne de văzut ce se va întâmpla cu șomajul. Dacă cumva avem o idee că se taie dobânda în martie, atunci da, urcările vor fi destul de puternice și vom vedea și acel altcoin season sau mini altcoin season măcar, ok? Problema mare e că n-a vorbit prea mult de quantitative tightening, a zis că nu vine momentan. Deci asta pentru asset-urile de risc, cum ar fi Ethereum și altcoin-urile, încă nu pare încă acolo, ok? Dar vedem. Bun, deci eu văd net pozitiv, adică neutru pozitiv în punctul ăsta de vedere, iar analiza mea pre această ședință a fost corectă, că vom crește. Asta am pus și pe Patreon, asta am zis și înainte, că vom crește. Posibilă corecție la aflarea veștilor, deoarece volatilitate nu știi ce se întâmplă acolo. Piața a zis, a scos inflația din ecuație, că nu mai merge spre target. De fapt n-a fost asta.
după cum s-a văzut, Jerome Powell că merge spre target. Din punctul meu de vedere, dovish, care dovish înseamnă pozitiv, ok? Vine de la dov, care este porumbel. E hawk, care este uliu, sau cum naiba să traduce, adică e destul de agresiv, încearcă să atace, sau este dov de la porumbel, din engleză, în care este doar dă un pic din aripă. Din punctul meu de vedere, neutru porumbel a fost, ca să o dăm pe românește aici. Ceea ce nu e rău deloc. Bottom ar putea veni până în februarie, dar până atunci încă poți să stai într-o perioadă de lateral. Iar februarie este o lună foarte bullish pentru Bitcoin și cripto în general. Deci bine, pare că lucrurile merg cât de cât decent, mai avem nevoie și de un șomaj în urcare și cred că decolăm. Acum vedem ce se întâmplă pe șomaj, eu cred că Trump nu este prost. Dacă noi aici am văzut mutarea, adică înțelegi că noi aici pe YouTube în România am văzut mutarea pe care ar trebui să o facă pentru ca Jerome Powell să cadă dobânzile. Aia au zis și pe mine de consilier, cred că au văzut și ei mutarea, nu? Adică nu sunt atât de retardați. Adică nu cred că e Trump atât de retardat să nu fi văzut mutarea respectivă. Bun baby, v-a luat o viață să înțelegeți că avem nevoie de QE pentru altcoin season. Nu e neapărat nevoie de QE. Eu n-am zis asta, e nevoie să faci pauză la QT. Adică nici măcar nu e nevoie de QE. E nevoie poate să pici dobânzile. Ai două teorii în materie de altcoin season. Fie scazi dobânzile suficient de mult, fie oprești quantitative tightening. Nu e nevoie să faci QE în momentul de față. Piața are suficientă lichiditate. E pur și simplu ideea de a nu mai scoate lichiditate din piață. Nu e nevoie să încep QE. QE ai avut 2020, lichiditatea este acolo în continuare, ok? Nu e nevoie. E nevoie doar de ideea că s-ar opri acest quantitative tightening, te-ar duce. Nici măcar nu trebuie să se întâmple. Ideea. O să-ți facă deja price tank-ul luni înainte să-ți facă Jerome Powell acea pauză. Pauză, ok? Trebuie pauză nu trebuie neapărat quantitative easing. Am avut quantitative easing în 2020, s-a dus naiba, avem o groază de lichiditate în piață, nu avem nevoie de asta. Pur și simplu banii sunt pe margine, asta e problema. Nu avem nevoie de QE, avem nevoie de ideea de QT că se oprește. Asta e. Mulți nu înțeleg diferențele. Bun, sperăm să zboare porumbelul tot mai sus. Știe Trump mutarea de dinainte să vină la Casa Albă? Probabil, îți dai seama. La câți consilierare și câți oameni inteligenți sunt acolo, nu cred că nu o vede. Bun, mai departe. Acum acumulăm că e februarie, decolăm. Pare că februarie putea fi o lună bună, ceea ce istoric a fost pentru cripto și nu cred că va fi diferit nici de data asta, dar trebuie să ne ajute un pic și economia, doar un pic trebuie să ne ajute pentru a avea acel price tank și pentru un rate cut măcar, sau un 50-50 pentru un rate cut în martie și atunci da, ai putea face price tank pe toată luna februarie, okay? Mai ales dacă vezi în februarie, hai să vedem când e inflația. Hai să ne uităm aici că astea sunt chestii importante care or să vină. Pe 7 februarie avem unemployment rate-ul. 2 secunde să mut înapoi. Să mut înapoi aici treaba. Bun. Cam ceva de genul ăsta. Se vede, nu? Confirmați că se vede. Ca să nu vorbesc degeaba aici. Cu vocea asta de porumbel. Jerome Porumbel, eu cu voce de porumbel. Bun, dacă ne uităm aici, avem pe 7 februarie, aici avem non-farm payrolls-ul, care sperăm să nu vină prea bine, vedem aici forecast-ul la 205, sub 205, sperăm unemployment rate-ul să vină măcar la 4,2, 4,3 ar fi perfect, 4,4 nu mai zic, dar nu știu dacă e suficient timp de luna trecută, să zicem așa, adică ianuarie, nu știu dacă e suficient aici, posibil februarie să ai o surpriză și mai mare, adică pe citirea din martie, ok? Hai să vedem acum, dacă ne uităm aici luna viitoare ce avem, ia să vedem, luna viitoare, poate avem două citiri de șomaj, posibil să avem 2 citiri de șomaj, fiți atenți aici, asta așa, deci avem șomajul aici, pe 7, avem inflația pe 12, deci dacă astea două, de exemplu, dacă ăsta unemployment rate vine la 4,2, 4,3, iar corul coboară în 3, iar inflația normală coboară înapoi în 2,7, excelent, cred că vedem mini altcoin season măcar și cu Bitcoin la all-time high în februarie, ok? Bun, apoi ce mai avem aici? Hai să ne uităm când este următoarea, februarie 23, n-avem în februarie FOMC, este pauză, Jerome se duce și bea cocktail undeva pe o plajă pustie, hai să ne uităm după. Vedem cum vedem aici, next month, nu prea merge, să-i dăm custom, ne interesează așa, from 2025, să vedem în martie ne-ar interesa 03,
până în 03, cred că are 31 de zile martie. Este chat sau? Nu este. Ia să ne uităm. Ia să vedem. Dacă nu... Bun, martie. Hai să vedem în martie. În martie, dacă mai prindem aici un șomaj înainte de FOMC, e foarte probabil. E foarte, foarte probabil aici. Ia să ne uităm un pic. Da, mai avem pe 7 martie. Cred că aici va fi surpriza. Cred că aici va fi surpriza pe 7. Cred că pe 7 martie vom avea o mare surpriză aici în unemployment rate, care îl va face pe Jerome să taie. Cel puțin asta cred. Rămâne pe live, rămâne de văzut. Dar pe 7 martie, deci avem 2 citiri de șomaj. 2 citiri de șomaj, dacă avem și 2 de inflație. 2 citiri de inflație. 2 citiri de șomaj, 2 citiri de inflație. Și câte se pot schimba până atunci? Enorm de multe lucruri. Până la următorul FOMC, care va fi pe 19 martie. 19 martie aici, plus să avem și economic projections. Aici se poate da drumul la piață. Aici putem vedea partea aia speculativă masivă, dacă până atunci avem șomajul care urcă, dacă inflația pică și aici și proiecțiile economice arată că lucrurile arată bine. Aici Jerome Powell taie un 0,25 și zice că o să mai taie și mai departe. Facem mun din regiunea asta. Ar fi în cărți, dar trebuie să le vedem că se întâmplă astea. Mi se pare net pozitiv că mai avem 2 citiri pe inflație și 2 citiri pe șomaj până atunci, în care desigur dacă sunteți aici, loviți butonul de like, subscribe și clopoțelul, deoarece o să facem, de multe ori facem live-uri și pe partea de șomaj și pe partea de inflație, adică avem de fiecare dată pe evenimentele astea și întotdeauna am pregătit prezentările respective pentru fiecare în parte, ok? Bun. Deci da, pare că mergem într-o direcție cât de cât decentă, mai ales că avem astea două zone. Avem aici un mic gap în care acești indicatori economici se pot cumva regla spre o perioadă de tăieri. Și apoi vedem dacă zice ceva de quantitative tightening, măcar că îl oprește în martie, în caz că vedem ceva probleme partea de șomaj și inflația pică. Poate și inflația o să ai o surpriză că o să pice, nu se știe, depinde ce mai face Trump până atunci, dacă mai bagă tarife, nu mai bagă tarife, ok? Bun. Deci asta a fost conferința de presă, din punctul meu de vedere, în așteptarea mea proprie, aveți aici așteptarea, pauză, neutru, dar depinde de atitudine, părerea mea, neutru pozitiv și așa a fost neutru pozitiv. Dacă ne uităm aici la grafice, ziceam așteptarea este în zona de sus, hai să ne uităm aici la Bitcoin, care era așteptarea, la undeva la 105.7, e posibil, având în vedere că a testat 104 și ceva, e posibil, dar așteptarea era în zona de sus, ceea ce s-a întâmplat, iar la DXY așteptarea era în zona de jos, dacă mai țineți minte, ne uităm imediat și la Nasdaq și la toate cele, ok? Faptul că am fost pozitiv a fost lucru drept aici pe acest live, hai să vedem cât a fost aici în high 147, n-a atins 105, mai avea un pic până în regiunea asta, a găsit o mică rejectare. M-ar interesa dominanța, ETH-BTC suferă și probabil o să sufere în continuare o perioadă. Probabil măcar până pe 17 februarie o să ai suferință aici, totuși ești la un nivel de suport macro în ceea ce privește ETH-BTC de aici. Dar momentan nu cârâie nimic în materie de a opri quantitative tightening măcar. Că nu cârâie absolut nimic în zona respectivă sau nici măcar o idee de a pica partea de dobânzi. Dar ETHD, și el este interesant aici de analizat, doar ce nu e foarte departe, ETHD îți spune că ai mai avea poate un leg down aici, având în vedere că poate să ducă sub 10, gen leg down, adică cădere față de celelalte monede, dar aici mă aștept la un bounce major din partea ETHD, din regiunea asta de aici. Și aici poate vă gândiți mulți dintre voi, a picat atât de mult din regiunea asta de top ETHD, probabil va avea măcar un relief rally de aici, adică celelalte vor performa mai slab decât ETH o perioadă, de obicei durează un an acea performanță, aici e minus 47%, aici ar fi minus 57% în dominanță din top, adică măcar un relief rally de genul ăsta care de obicei ține un an în ceea ce privește ETHD. Deci vă uitați pe ETHD aici, vă uitați pe ETH-BTC și desigur pe ETH simplu aici pentru a vedea trendurile, analizăm un pic mai târziu pe toate, nu plecăm deoarece în aproximativ 20 de minute se închide bursa americană, deci mai stăm un pic, deoarece avem raportările financiare de la Tesla, vedem dacă Tesla a mai vândut Bitcoin sau a mai acumulat Bitcoin, o să vedem imediat, sau dacă poate, cine știe, o mare surpriză, a mai acumulat altceva. Nu știu ce cash flow, free cash flow mai aveau, dar ne uităm imediat. Nașpa în ro e cald, da, aici nu este cald deloc. Jerome ne-a mai încălzit un pic așa pe final, dar nu ne-a încălzit suficient. Adică n-a fost o încălzire suficientă din partea lui Jerome Powell. Bun, mai beau niște apă aici. Dacă apreciați acest live,
Desigur, aveți butonul de like aici, nu știu câte like-uri s-au strâns, aproximez undeva spre 1900-2000, ia să vedem dacă am aproximat bine. A fost o încălzire 2000, ia suficientă. uite, la fix am aproximat aici, 2000 de like-uri în cap, vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, dacă vedeți asta în reluare, lăsați un comentariu, vă rog, adică băgați un comentariu rapid că ați ajuns până aici, îl văd și pe domnul Sima live, deci pe domnul Sima live aici, bam, să intru să-i dau o iasă, da. Păi Viza raportează astă seară, parcă, nu? Bun, i-am zis aici un good morning. I-am zis aici un good morning. Bun, nu știu dacă se uită. Bun, ne întoarcem. Da, deci butonul de like, butonul de like îl găsiți aici, 2,1, aveți toate linkurile în descriere, tot. Le aveți aici în descriere, tot de la Patreon la XFi, desigur la Mega Discount la NordVPN, aveți aici 72%, acțiuni, aici aveți eToro, aveți și ETF-uri, tot pe eToro, în zona asta, iar reducere la Crypto Expo, ne vedem în martie, o să fie deja show total. Bun. Mergem mai departe. CTH pare că dă un pic înapoi odată cu Bitcoin, cu toată regiunea asta. Vreau să văd ce s-a întâmplat pe partea de stonks aici, rapid. Îmi spuneți voi dacă a fost long sau short domnul Sim aici. Eu știu că lui îi place pe short, deci na. Bun. Mersi, Bobby. Bun. Ești bun pe aproximații, dar una pentru ARB și FED. ARB probabil bottom, FED cred că mai are un pic. Ne uităm imediat și la partea de AI să vedem ce se întâmplă. Dar hai să ne uităm un pic aici că se închide bursa americană. Vrem să ne uităm pe ce uite. De exemplu AMD-ul aici, 117. Ceva desigur pe care mă uit. Poate fi un bottom aici. Pe AMD pe candela asta undeva în 113. Posibil, dar pe mine mă interesează mai mult o poziție în range-ul ăsta de jos dacă vine, undeva 95-94. Dacă nu vine, la Tesla atins, dacă țineți minte 155 și am luat poziția aia excelentă. Aici pare că ți încearcă, să zicem așa, un bottom pe această candelă de incertitudine în regiunea asta de aici, dar încă n-a închis săptămâna. Și de obicei, vezi, îți face numai minime în scădere și maxime în scădere. Până nu rea 125 că rămân aici un pic bearish în continuare pe AMD, dar ar putea fi aici interesant. Doar ce după ce s-a întâmplat cu Nvidia, AMD ar putea fi cel care, să zicem așa, ar lua niște roade aici pe partea asta, partea de software. Bun. Coinul care arată bine în continuare, ăsta l-am și pe ăsta destul de jos din bottom de aici, aș mai fi vrut să adaug dacă ar fi atins regiunea asta, n-a atins-o, mențin poziția de aici, cred că va face all-time high Coinbase undeva în 690-700, posibil chiar anul ăsta, dar rămâne de văzut pe el. Crește un pic argintul aici, arată binișor. Baba, am o poziție în Baba e ceva pe care aș mai vrea să adaug, deoarece dacă ați văzut știrile, au venit și ei cu un model de inteligență artificială. Ăsta mi se pare foarte decent aici, cu multe reacumulări în zona asta de bottom, în range-ul ăsta unde am reacumulat și eu. Cred că ulterior va putea încerca 123 anul ăsta, poate chiar mai sus și apoi să încerce 200 și poate mai sus. Baba e ceva la care mă uit, o să fac un video special pe partea de acțiuni. Și o să le analizez la ce mă uit partea de acțiuni, dar asta îmi place foarte mult ca setup aici, ca setup îmi face foarte, foarte tare acest setup pe Baba. Cred că ar putea veni destul de frumos să-ți închidă toată zona asta de aici mai devreme sau mai târziu, iar riscul aici este unul foarte, foarte bun pentru Baba. Bun, ce ar mai fi aici? Meta care o să raporteze aici, cred că o să lovească Meta. Singura cred că care o să aibă o problemă să fie Tesla, dar rămâne de văzut. Tesla acum care nu mai e doar o companie de mașini, e și o companie de AI. Asta clar. Dacă ne uităm aici la Meta, avem 863 care ar fi un target. În Meta am acumulat aici, dacă se poate vedea intrarea. În regiunea asta aici am văzut 50%, mulți ar zice prea devreme. E ok, m-am acoperit dacă e să o luăm așa pe poziția asta. Restul o las să ruleze, n-am mai vândut nimic. Aș mai vrea să vând undeva în 861, similar cu cazul Solana, de exemplu. Ok. Ce privește Meta, o lasă să ruleze aici, cred că are o șansă foarte, foarte bună să ruleze regiunile astea și aici să pună un blow-off top în range-urile astea superioare. Ce mai vedem? Microsoft nu mai are astăzi, poate ajungem și la el imediat. DXY-ul în continuare face ravagii aici, nu se lasă deloc DXY-ul, e și el, la fel ca Fed-ul, în zona de incertitudine, nu știe ce, unde merge treaba, nu merge. Putem să vedem aici că ăsta pare că a atins un pic 107 din regiunea asta.
Dar asta era înainte, asta era de pe 25, deci momentan nu, cred că a fost abia undeva în 177, în range-ul ăsta, deci a făcut bounce de aici. Asta super mult în lateral, nu știu dacă atinge targetul de jos. Pare că mai repede ar mai vrea un pump, în 183 prima dată. Iar euro arată din ce în ce mai nasol, cu toate că ți încearcă un bottom aici. Euro USD ți încearcă un mic bottom în regiunea asta, unde de văzut. Bun. QQQ, Nasdaq. Nasdaq un pic pe roșu aici, dar pare că recuperează. Ia să vedem. Nu, de fapt acum pare că începe căderea pe 1 hour, a avut o urcare aici, acum pare că un pic corectează. Dar nici Nasdaq nu știe aici cum să interpreteze ce a zis Jerome Powell, adică foarte neutru treaba. Bun. Amazonul a reacționat bine. De ce a reacționat bine Amazonul? Deoarece cloud e foarte important și cloud-ul va rămâne important peste ce se întâmplă pe Nvidia momentan. De asta și ăștia au Amazon Cloud-ul. De asta în momentul în care Nvidia pica, Amazon rupea aici, deoarece cloud-ul în continuare rupe. Bun, S&P-ul avem la minus 0,44 pentru S&P, neutru, n-a atins nicio zonă montan de volatilitate, rămâne de văzut ce se întâmplă mai departe, un pic bearish aici. Microsoft un pic bearish, ratează Microsoft, mă îndoiesc că ar rata Microsoft aici, n-ar avea de ce să rateze Microsoft. Bun, Tesla, da, după cum vezi, destul de bearish și cred că Tesla va veni undeva pe aici, în 350. Cred că volatilitatea așteptată e măcar de 6%, ia să vedem. Da, posibil chiar mai mult, un 10% aici, volatilitatea așteptată pe Tesla, pe mutarea asta de la earnings, de, nu știu, vreo 20 de minute, 30 de minute, rămâne de văzut că ăștia nu raportează niciodată exact. O să ne uităm și pe balance sheet și pe toate, o să ne uităm aici împreună, aveți puțină răbdare. Bun. Ce mai avem aici? Aurul versus BTC, din nou destul de bearish. UiPath a început să un pic să urce, deci că poate urcă în regiunea asta, să se retrag ceva din UiPath, din poziția asta de aici, pe ea rămâne de văzut. Moderna și cam atât în materie de acțiuni. Hai să vedem aici ce s-a întâmplat pe commodities, dacă s-a întâmplat ceva. Gazul natural a luat un pic la goană spre regiune superioare. Crude oil aici în continuare stă destul de bine și asta îți arată că inflația nu e o poveste care să rămână atâta timp cât crude oil stă binișor. With aici un pic pe urcare, nimic super relevant momentan. Ce ar mai fi? Ce ar mai fi? Atât. Orange Juice, care a stat 35 de ani sau 40 de ani lateral și acum se face cel mai mare bull market din istorie. Dacă poți observa aici, pentru cei care zic că au acumulat altcoin-uri de 4 ani, dacă intrai de exemplu în Orange Juice aici în 77, 77 când se nășteau părinții tăi, dacă ai acum 30 ceva de ani, stătea în lateral și mai făcea all-time high până în 2022, când în sfârșit a făcut all-time high, spărgând acest range foarte, foarte mare de nu știu câți ani de zile, mai mult de 40 de ani sau habar n-am, și acum are cel mai mare bull market din istorie momentan aici pentru Orange Juice, Frozen Orange Juice, ca să concentrat. Bun, altceva nu știu dacă mai e aici, ia să ne uităm pe bonds, bondsurile urcă aici, un pic pe incertitudine și normal, e posibil asta să-ți mai atingă o dată regiunea de 4,7, poate chiar 5, dar nu, a zice că cea de USD 4,7, cea de US10 ar putea să se ducă în 5. Adică asta ar putea să ducă în 5, în nivelul ăsta de aici, 4,952, încă o dată pentru un dublu top macro, iar TLT-ul să-ți coboare în nivelul ăsta de aici, pentru un dublu subsol macro și să înceapă probleme după, adică după să înceapă probleme, o să se spargă 102 de aici, din 102 să vezi moonshot. Bun. Bun, ASML-ul am văzut că a raportat bine. Compania ASML din Olanda, de aici de la mine, a raportat bine și a avut aici urcare, să ne mai uităm o dată pe ASML. Bun, a avut urcarea asta fără corecția de rigoare în regiunea asta de aici. Din nou este la origine cât de cât de rezistență aici, care în trecut a fost suport. Hai să facem ASML-ul aici. Nu-mi place ceva la ASML, nu-mi place asta de aici, ok? Nu-mi place acest seller din regiunea asta de aici, iar buyer sunt foarte puțini. A ieșit cineva important din ASML de aici. E oare doar așa odată și nu se mai repetă? Nu știu ce să zic. Nu-mi plac astea de obicei. Rămân în continuare rezervat în ceea ce privește ASML atâta timp când nu rea 856 la macro. Acum, la niște zone relevante pentru ASML, în niciun caz aici în mijloc. Aici în mijloc, nu știu, nu mi se pare relevant pentru poziționare. Poate, nu știu, un trade pe termen scurt. Dar poziționarea nu mi se pare. Poziționarea mi se pare fie din range-ul ăsta de aici,
odată ce se duce în regiunea asta între 568-427, poziționare decentă în regiunea asta de aici, fie dacă se reia 863. Aici ești într-o zonă foarte neutră în ceea ce privește ASML. Dacă ne uităm un pic la indicator, ne uităm doar la RSI, poate, care e relevant, nu mi inspiră încredere, pare ăsta un mic fake-out aici, ieșind peste regiunea asta. Iar MACD similar, pare că ți-a făcut un cross, dar nu știu dacă e atât de sustenabil din regiunea asta. Adică nu e suficient. Hai să vedem pe daily ce a făcut. Daily-ul, vezi, bine și apoi a corectat. Are selleri. Nu-mi place prea mult, sincer, momentan, ASML-ul. Ar mai putea pica. Istoric, ce a făcut? Dacă ne uităm la ASML, o companie bună istoric, dacă te uiți. Ai mai avut aici un seller, care ăsta, vezi, sellerul ăsta n-a fost, dacă ne uităm aici, la fel, similar destul de mare. Ai avut un seller aici și a continuat, să zicem, căderea, măcar până în nivelul ăsta, până când ți-a făcut remontada. Dacă ne mai uităm aici în trecut, a plecat din 95 și aici a avut ce corecție are de obicei? 72% aici, aici o corecție destul de mare, de 89% în 2000 pe .com Bubble. A mai avut aici ceva corecții în 2007, aici a avut minus 65%, dar astea sunt corecții mari de recesiune. Pe zone mai mici 27% pare că are aici undeva la 27%. Parcă 27% este, aici are 25%. Cât are de aici corecția? Vedem pe asta ultima, ce corecție a avut de aici. Aici mai mult, 57%, ok. Aici ești undeva la 36%, deci pare că nu mai ești într-un trend. În trenduri foarte agresive nu-ți face mai mult de 25% corecție. Pare că ți se duce un pic trendul. Pic bearish aici pe ASML. Azi vedem EMA-urile. Vedem cum stă pe EMA-uri. Și pe EMA-uri nu stă extraordinar, deoarece îți vine în 200, ți-a venit aici un pic, ți-a făcut bounce, ți-a venit un pic aici, ți-a făcut bounce, acum pare că se vorbește destul de mult în regiunea asta de 200 moving average aici pentru ASML, iar momentan e sub zona de 55, 9, 21, sub toate regiunile astea importante. Uite cât de bine trending a fost aici până când ți-a spart zona odată ce a reluat din nou bull. Din nou, dacă aș tranzacționa asta, fie aș aștepta măcar să-mi urce, măcar să-l văd peste week-ul ăsta de aici la 782 ca să mă gândesc la poziții de long, undeva aici, măcar în regiunea asta, fie aș aștepta confirmarea undeva peste regiunea de 855. Posibil chiar asta să fie o confirmare, mai ales pe time frame-urile mici, dar până atunci e posibil în prima fază să vină în 570 înainte de redresare. Bun, cam asta pe ASML. Bun, nu e neapărat pe radar momentan ASML-ul. Cu toate că a avut earnings-uri bune. 8 minute până să închide bursa, o să stăm aici să ne uităm imediat și pe bursă și ne mai uităm și pe ceva criptomonede. Desigur, vedem ce fac criptomonedele alternative. Ne uităm pe Bubbles un pic să vedem ce se întâmplă aici. Și ce urcă. În continuare nu se lasă Fartcoin. Îl vedem la 31,9, arcumtate mare, pump and dump, volatilitate foarte, foarte mare aici pentru el. SPX-ul din nou, meme coin-urile pompează, ceea ce nu este excelent pentru piață. Am zis, până când nu încetăm acest trend useless, adică fără niciun fel de sens în materie de utility, aici, zero barat, adică zero barat pe utility, nu o să avem performanțe în materie de altcoin-uri până când nu se termină povestea asta. Și ea se va termina, pentru că în final utility câștigă. Fie că e ENA, fie că e ETH, fie că e Solana, fie că e orice altceva. În final utility câștigă, nu aceste criptomonede. Și asta îți arată că momentan nu suntem încă în regiunea aia în care oamenii speră de la meme coin-uri, ok? După corecțiile respective. Hai, pe aici e interesant. Poate sub 20, dar zice măcar sub 15, dacă nu 10 pentru zona de bear, ceva reacumulare long term ăsta. Hype. ULD-ul face o mișcare aici de 4,7 TAO, dar asta relevant, ăsta utility destul de bun, 467 TAO. În loc să intre în TAO banii ăștia, intră în WIF și în Fartcoin și în SPX, care n-au niciun fel de utilitate aici, reală. Bun, TIA 2,74 suferă, dar pare că ține regiunea de 3,8. Din nou, pare că nimeni nu vrea aici, ceea ce din nou am mai adăugat. Am anunțat în timp real pe Patreon, mi-am scăzut media pe TIA aici, deoarece era singura din portofoliu care suferea foarte, foarte tare la nivel de medie și a trebuit să o trag în jos. Am tras-o în jos, aș mai trage un pic în jos dacă s-ar putea. Din punctul meu de vedere va avea o reacție destul de bună la un moment dat în timp, dar momentan încă încearcă să-și găsească un bottom în regiunea asta de aici. Deci cineva că Celestia nu va mai trece niciodată de $15, poate da, poate nu, dar vă reamintesc că aceleași gânduri erau undeva și în 2020 când Solana a picat la 3. Nu înseamnă neapărat că Solana va repeta ce a făcut Celestia, dar aceleași gânduri erau când a picat la $2-3.
că nu va mai trece de 15, s-a dus în 200 după, iar mulți au vândut la 10, crede-mă, și la 15 am avut prieteni care au vândut acolo, care luase Solana la 2. Apoi, bear market din 2022, desigur, Solana s-a dus la $7-8 în regiunea respectivă, mulți au zis nu o să mă treacă niciodată de 25, numai că n-a trecut de 20, numai că a trecut de 25, s-a dus direct în zona de 300. Okay? Deci, ce se face piața de obicei? Piața de obicei se performează slab o perioadă mai lungă, iar în mintea ta se înfiribă acel lucru care se numește necredință. Adică în momentul când o piață e trending în jos de o perioadă lungă și te-a nenorocit din punct de vedere psihologic, în momentul când ea urcă un pic, crezi că nu se va mai întâmpla și de obicei vinzi prea devreme. Și invers, când o piață e în trending de o perioadă mai lungă, în momentul în care piața pică, să zicem așa, sau îți urcă foarte, foarte agresiv, nu te lasă să vinzi, deoarece tu crezi că o să meargă mai sus, deoarece ăla a fost trendul pe ultimii 3 ani. Okay? Trendurile se schimbă, trendurile nu rămân același pe o perioadă, nu știu, de 11.000 de ani. Se schimbă, poate să fie 3, poate să fie 5 ani, poate să fie 3 luni, poate să fie 6 luni. Complicat de zis, dar nu trebuie să fii prins în teoria că nu se poate întâmpla. Se poate, e cripto, în 3 candele poate să-ți facă 15, 20, 50 dolari TIA sau Ethereum poate să facă direct 10.000, cum ți-a făcut Bitcoin din 50.000, 100, 108.000. Adică nu e așa. Nu le gândi așa, adică nu le gândi la partea respectivă. Bun. Mai departe, ce mai vedem aici? Virtuals, da, nu, încă n-a 1.3, 1.4, asta vorbeam mereu 4. Ar fi interesant, da, poate pe poziție de swing, altceva nu m-ar interesa. Virtual sub 1 poate ar fi o idee aici. Link m-ar interesa, dar n-a vrut să pice deloc sub regiunea de... N-a vrut deloc să pice sub regiunea de $20. Deloc s-a ținut strong rău de tot. Asta probabil va fi 100 plus la un moment dat. Dacă nu și mai mult. Odată ce revenim la partea de utility, toate aceste monede vor avea capitalizări extrem de mari și te uiți la link, zici, mamă, era la link la 24, acum e 100. Cum se uită mulți acum, am primit ieri un comentariu, s-a murit de râs. Din cauza ta n-am luat Solana la $7. Ce pot să fac? Adică ce pot să fac? Ți-am pus eu butonul de buy când am cumpărat pe live? Adică ce aș putea să fac? Nu știu. Asta zic niciodată. Mai e o chestie, că nu s-a dus Solana la 5, nu se poate duce, nu-s Baba Vanga, să știu exact unde se duce un preț, că nu-s Baba Vanga direct. Mi-aș face un tricou cu Baba Vanga, ar merge, dar nu-s chiar Baba Vanga. Baba Vanga e Baba Vanga, stă în munți pe undeva, habar n-am, și bea licori magice. Ok, bun, mai e asta și mai e o chestie că a vândut Danieliță la $50 Solana. Da, profitul e profit, dar n-am avut-o pe toată. Nici asta nu s-a înțeles, încă mai am suficientă Solana, n-are piața să ia câtă Solana mai am să vând la, nu știu, $400-500. E fix mania asta investitorilor care nu face bani niciodată. Mania lui e să prindă bottom-ul exact, să prindă topul exact și dacă nu-l prinde, nu e ce trebuie. Nu există așa ceva. Astea sunt povești de a dormi copii. Bun, mai departe, WIF aici, Jito, Ondo, LDO, Uni, interesant și ăsta, Sand, n-am mai făcut nimic, Bonk, pe oricare. Nu-mi place trendul ăsta, deoarece pare că investitorii se duc înapoi în regiunea asta de aici și de obicei sunt pedepsiți. Adică dacă întotdeauna mergi în aceste meme cu nu fără niciun fel de utilitate, absolut nimic, n-ai cum să scoți, să zicem, cripto din zona aia de speculă și atât, scam și atât. Adică n-ai cum să o scoți din zona respectivă, ok? Bun, dar pare că investitorii încă n-au atins zona respectivă și pare că durerea ar trebui să mai fie până când ajungem la raționamentul respectiv, în care utility să se ridice. Eten a atins targetul de 0.66, am zis că nu mai iau. A atins targetul de 0.66, țineți minte de pe live-ul precedent. Am zis că nu iau acolo deoarece am medie la 0.3. Dacă pică în 0.5, da, aș mai lua ceva Etena, dar pentru cei care n-au Etena, poate aia era o zonă relevantă, 0.66. Aici, Fetch a picat sub 1, din nou sub 1, pentru cei care n-aveau, poate era o zonă importantă. Eu am 55 de cenți. De ce să măresc media ca bou? N-am nevoie să măresc media pe Asia aici. Deloc am o medie suficient de bună. AAV aici în continuare destul de bun. Utility grav pentru partea de AAV, a 296. Din cauza acestor meme coin-uri, ceva ca AAV, de exemplu, nu crește, deoarece lichitatea se duce în altă parte. Sau ceva ca Link, sau ceva ca Ethereum, sau ceva ca orice altceva. Adică pur și simplu piața e într-o bulă de genul ăsta meme coin-urilor și nu o vede, să zicem așa, iar toate proiectele astea celelalte suferă făcând ceva, de exemplu și Theta. Acestea sunt de multe lucruri bune pe partea de cloud, edge cloud, acolo, care probabil o să fie viitorul pentru partea de AI descentralizat. 196 s-a ținut bine, adică n-am nimic de reproșat pentru Theta, s-a ținut excelent. Sperăm să treacă din nou peste 2.
Bun. Pengu aici, l-am farmat, dacă îl vindeam, eram boier. 0016, acum sunt backholder de Pengu ăla farmat, îți dai seama, 0016 aici. Hai, dăm timp în continuare, nu mai adaug la Pengu, nu știu, poate sub 001 să-l bag, să mai adaug ceva la el, dar dacă l-am farmat, de ce să mai adaug la el? Atom aici sufrășel 593, media 6.2, absolut nimic, măcar mi-a scos bani pe partea de airdrop-uri, că îl țin din 2019 pe ăsta, dar la un moment dat o să mă dea că o să o dărăsesc de el și o să bag desigur în link sau în Aave sau în altele, ok? Pentru partea de Atom. Bun. Mai departe, mai avem un minut. Se închid bursele, domnilor, și nu mi-a zis aici că se închid bursele. Vai. Ia să vedem. Bloomberg Live. Se închid bursele, vin raportările peste noi. Bun, imediat. CapEx, I'm sure. Yeah, but I wonder how much a stock like Tesla is really going to move on the results, because it's so far divorced, the share price action, from the number of cars it actually sells these days, right? I mean, it's all about Elon Musk and his political influence at this point. Has it become a meme stock trade? You know, and how long has it been the case? Ultimately, I think what's going to be really interesting is what dictates trade, whether it's more of a Microsoft and the heavy market capitalization, whether it's Meta and the ripple effects across other social media related stocks. But remember, he just said 65 billion, he's going to stick to it. S-a închis cazinoul sau se închide. 7, 6, 5, 4, 3. Un pic în jos. Composite down 0.5% as well. The Nasdaq 100 down 0.2%, and the Russell 2000, Carol, down 0.2%. Indeed, and as I said, I really do think it's important that, like, you know, we went through some kind of roundabout moves coming off of the Fed decision, the Fed presser, but again, kind of finishing the day where we started, just before that Fed decision. Okay, quick glance at how the sectors performed on the day. You have 7 sectors in the red: real estate, investment trust, and tech, each down by at least 1%. On the flip side, communication service, staples, and utilities are higher. All right, let's get to some of the individual gainers as we wait a big bunch of earnings. I got a tech one for you guys. ASML Holdings. This is a top gainer in the Nasdaq 100, up about 4%. Okay, hai să la Microsoft. Surging the most since 2020 over in Amsterdam. Microsoft a ratat 2Q Cloud revenue. Now on the top line, revenue $69.6 billion. Street looking for 68.9. Cloud revenue at 40.9. Street looking for 41.8. We should also point out EPS coming in at $3.23 a share on the Azure side. We're looking at that and cloud revenue services here. Revenue ex-FCX up about 31%. Caroline, excuse me. Ok, vezi dacă a lovit sau nu, imediat mă uit. The comments coming from Satya, we are innovating across our tech stack, helping customers unlock the full ROI of AI. We want to hear the return on investment, because that is where we're questioning. Da, problema cu Microsoft e că aveau foarte mare investiție în OpenAI. This is where they offer their OpenAI integrated services, Tim, and we are seeing at the moment, hearing them speaking the lingo. They talk about their balancing operational discipline with continued investments in our cloud and AI infrastructure. I wonder if they put disciplined in that sort of marketing speak quite recently. Da, Microsoft miz la cloud, da. By about 4%. Worth repeating some of these headlines. Second quarter revenue coming in above estimates, or we could say meeting estimates. $69.6 billion estimates for $68.92 billion. Second quarter Azure revenue coming in just shy of estimates at 31%. Second quarter cloud revenue missing estimates. That seems to be what investors not so happy about. Yeah, I guess the big question here is we know that they've already committed about $80 billion in CapEx for this fiscal year. The question is how it's going to allocate that spending, whether it's going to continue being on hardware or, as some analysts suggest, maybe to inference workloads, given the success of the Chinese startup DeepSeek. All right, again, we're continuing to see Microsoft in terms of the after hours here, down about 5.25%. And again, I'm going to go through the big AI spend and what we get. Azure, as you said, second quarter Azure revenue up 31%. Okay, a arătat un pic și la Azure maybe Cloud. a hair lighter than what the street was expecting. Also, another headline from Microsoft saying AI surpassed annual revenue run rate of about $13 billion. But it's going to be a lot of questions about AI, certainly on the call today. That was 175% year on year. It just speaks to how far we've come, but how much is already priced into a company like Microsoft. How much totuși a lovit și EPS și revenue. Whether it can be vindicated if OpenAI, though, suddenly starts to become
forced to become cheaper and cheaper, actually that's going to speak to Microsoft's business model in the longer term. If generative AI has to rush to the bottom in Deci, terms of pricing, Microsoft a lovit și e și revenue, problema e la cloud. Problema e la cloud la ei. The question is, how comfortable are investors going to be with that spend as we keep an eye on Microsoft and their earnings? Western Digital, of course, big memory maker, moving lower in the after-hours trade, a beat on several key metrics here, but weakness on the gross margin level. And it kind of puts us into perspective here. What is right now going to be a broader conversation about spending in the tech space, spending that we should point out, at least I thought, investors were already somewhat uncomfortable with heading into this week. We thought they were uncomfortable, and then we saw what Meta stock did on Friday after that announcement from Mark Zuckerberg. Did everything change on Monday when the market finally reacted to DeepSeek? I mean, we knew about DeepSeek last week. We knew about DeepSeek weeks ago. We didn't know about R1. That was recent. But this shouldn't be news to the folks at these companies. One thing we should mention, Amazon, which does not report earnings today, Adjusted EPS a ratat Tesla, 73 de cenți versus 75. Da, a ratat. Mă așteptam la Tesla să rateze. Uite, vă arăt imediat. Tesla saying that fourth quarter adjusted EPS was 73 cents. The consensus estimate was for 75 cents. And imediat. there's a headline here as well that there was less cost reduction than previously expected. Once again, fourth quarter EPS trailing the consensus estimates by 2 cents and less cost reduction than previously expected. Revenue, $25.71 billion. That is shy of the consensus estimate of Ratare 0,73, 25,71. Ne așteptam la ratare. Microsoft a lovit, Meta probabil va lovi. Looking for 1.75 billion. But does this matter at the end of the day for the stock? Well, does less cost reduction speak to a lack of efficiency Bitcoin un pic bearish aici. the man who's helming efficiency? I say that with a dose of irony. But look, this is a company. Well, I mean, there is an element here that this is a company that we knew was seeing difficult deliveries in the fourth quarter. It underwhelmed, and still the market went up and to the right in its share price. People don't care about ultimately the fundamentals, so we'll have to see how the market is reacting. With 365, atinge targetul. Adjusted earnings per share did miss. They expect Cybertruck eligible for an IRA consumer lift there. So interesting that they're still talking about tax credits coming for certain of their cars when this is something that's clearly being talked about. With the now 365 în post-market. Record deliveries in China, and China's going to be a key point remain. And I just want to point out too, gross margins coming in slightly below estimates, 16.3% versus 18.9%, and that operating marginsurile down, nu e bine pentru Tesla. 1.58 billion. The street was looking for 2.68 billion, so a big miss on the bottom line. Carol. Yeah, no, and another headline, the Cybercab scheduled volume production starting in 2026. Remember, earlier today on X, they talked a little bit about autonomous vehicles navigating from the factory to designated loading dock lanes without human involvement. They said one step closer to large-scale, unsupervised, full-scale driving or full FSD. And so there's a lot of things that are at play here that people want to know about, new products, new developments, what continues to kind of move the revenue line and the revenue growth line. Well, the folks who are bullish on Tesla think that full self-driving will be a key part of that. The company saying that this year will be seminal in Tesla's history as supervised full self-driving continues to rapidly improve with the aim of ultimately exceeding human levels of safety. It'll eventually unlock an unsupervised FSD option for our customers and the robotaxi business, which we expect to begin launching later this year in parts of the U.S. The big question is, what do federal regulations look like around that? And where and when can Tesla actually do this? All right, Tesla down about 5% here in the aftermarket. Microsoft also, it is down about 3.5%. Lam Research just out with some results, and it's up almost 5% in the aftermarket. So a lot of earnings coming here. All right, guys, that's going to do it. Our cross-platform coverage, radio, TV, YouTube, Bloomberg Originals. Continue to watch us across the board because we're going to continue to break down these earnings as they continue to come out. This is... Da, bun. Vreau să mă uit la Tesla, dar nu găsesc aici la Tesla. Nu găsesc că au postat PDF-ul pe 2025. Mă uitam la ei pe site, dar nu-l văd. Mai mă uit să văd, poate îl găsesc în altă parte. Bun, Tesla Earnings Q1 2025, imediat. Da, nu-l văd postat pe site. De obicei îl postează mai repede, am uitat, nu-l văd. Nu știu dacă au vândut Bitcoin, nu cred din câte văd. Tesla Q4 Deck, Digital Assets, Tesla.com, Tesla Content, ok. Unde-i deck-ul? Where is the deck, sir? Where is the deck?
Au făcut ceva cu Bitcoin sau nu? Imediat ne uităm. Imediat ne uităm. Bun, BTC 104. Nu avem nimic aici. Relevant. Ia stai un pic. Stai 2 secunde să mă uit să văd dacă au ceva aici sau nu. Imediat. Un Tesla sees vehicle business to return to growth in 2025. Cybercab schedule volume production starting in 2026. Bun, am văzut aici că au ratat. Bun, m-ar interesa ceva aici să văd. Ok, Q4, ok, l-am găsit. L-am găsit. Q4 în 2024. Bun, hai să ne uităm. Să vedem ce e aici. Imediat. Ne uităm și vedem așa. Profitability 7,1, gap operation income în 2024. Bun, cash ăsta ne-ar interesa aici. Operating cash flow 14,9 miliarde în 2024, 4,8 în Q4. Free cash flow și ăsta mi se pare interesant, 3,6 în 2024, doar 2 în Q4, 7,5% increase in our cash and investments în 2024-2025, decent aici cât de cât. Operations, AI training compute by over 400%, deci au crescut partea de training pe AI cu peste 400%, destul de bine. Hai să vedem aici la date cum arată. Dacă e să mergem un pic mai la stânga, nu? Ia să vedem operating expense, total gap gross margin aici 16,3 în regiunea asta, minus 138 BP basis points. Nu e grozavă asta deloc aici. Bun, mergem mai departe. Și am fi operating expenses, nu atât de interesant. Operating margin, asta ne interesează. Aici 6, tot în scădere din Q3, Q4. Aici year over year 204. Nu e extraordinar. Bun, Q4 în asta e Q4 update. Ok, Q4 update. Bun, mai departe, nu știu dacă mai vedem ceva aici relevant. Revenues pe 2024, total revenues 1% avem aici, de-abia creștere pe zona asta, operating margin 7,2, pe 2024 în cădere de la 2023 de la 9,2, din nou asta nu este excelent pentru investitori în niciun caz. Bun, se uită foarte mult investitorii la acest operating margin în zona asta, nimic grozav aici, având în vedere că ai avut margini în 2022 de 16,8, nu e grozav. Bun, hai să vedem mai departe ce mai avem aici la partea de operation summary, la producție, avem model 3 aici. În 2024 minus 8%, nu e grozav, ok. Și Y deliveries, asta e production și deliveries. De la deliveries ai o mică urcare aici de 2%. O mică urcare de 2%. Pe total ai un 2% aici, iar pe total la production ai minus 7% aici. Ok, produci mai puțin. Tesla locations ai mai multe, deci nu știu, asta nu știu dacă e chiar grozav, având în vedere că nu mai produci atât de mult ca în trecut. Bun. Altceva. Ajungem la digital assets. Probabil nu și-au vândut poziția de Bitcoin. Average cost per vehicle. Ok, și-au scăzut destul de mult average cost per vehicle. Asta nu e chiar neapărat grozav, deoarece scad marginile aici. Q4 e bine pentru cei care cumpără aici, nu? Că e în scădere prețul, dar pentru companie nu neapărat. Nu să vedem de la 35 de la 30 cât e aici, în 35 ceva, 34. A fost în Q2 2024, era undeva peste 36.000. Acum e undeva sub 35.000. Aici, deci ca asta să meargă bine trebuie să-și crească vânzările, altfel e problematic. Bun, au mai făcut niște Tesla, Cybertruck-ul probabil o să mai bage pe aici. Ce au mai făcut ei? Starting production, bla bla bla. Bla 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 bla. Bun, key metrics. Net income, ok, operating cash flow aici pe Q4 2024 destul de în scădere, nu grozav. Bun, hai să vedem aici. Digital assets. Digital assets aici este Bitcoin-ul. Bun, uităm la el.
N-au vândut nimic momentan, cel puțin în zona asta 30 septembrie. Bun, noi să uităm și la ei pe site, poate au mai pus ceva nou. Ia stai așa să ne uităm. Nu, cam atât. Cam atât, nu grozav, de asta probabil și pică Tesla. Hai să ne uităm totuși acum Tesla. Da, minus 3,52, nu atât de rău cât ai zice totuși, dacă ne uităm aici. Nu atât de rău. Nu atât de rău cât ai zice. Bun. Bun. Când vedem SNZ, pe vremea asta, acum 4 ani începea altcoin CNN. Bun, ați văzut, nu? Partea de earnings. Nu mă arătam pe mine, cred că eram pe chat, eram pe grafice. Nu. Ies banii din SEDA și intră în MEX. Ar fi ceva. Nu, ați văzut partea asta, presupun. Ați văzut partea asta de aici. Cred că da. Bun, Tesla, da, era de așteptat, corecție, n-a venit chiar exact până în 358, 356, dar era cât de cât așteptat aici de corectat. Bitcoin se ține bine în continuare, vedem dacă și Meta a lovit, ne uităm imediat. Dacă a lovit și Meta, o să mai facem și super chat-uri, o să începem cu cel din ședința precedentă de live. Bun, hai să vedem la Meta ce s-a întâmplat. Meta nu pare că a raportat momentan. T-Mobile a lovit, IBM a lovit partea de EPS, dar nu cea de earnings. Bun. Cam asta, așteptăm și la Meta. La Microsoft am văzut care e problema, partea de cloud e un pic problematică acolo. Așteptăm și la Meta și pe urmă o să ieșim, dar între timp mai facem niște analize. Bun. Dominanța ce face în timpul ăsta? Bine, nu? Având în vedere că nicio veste despre quantitative tightening că se oprește, absolut nimic aici. Pentru asta, pentru dominanță. ETH urcă, dar mai puțin ca Bitcoin aici, nu? Vezi că e pe minus ETH BTC. În continuare, Reg Baby Angelei și continuă durerea. Jerome a zis să continue durerea la risc. Cu toate că vezi aici un scale care urcă un 36%, un one care urcă aici, un Pepe care urcă în continuare, face un mic bounce în regiunea asta, un ULD care urcă, un BIM, un pic după ce a picat și a atins targetul, desigur, de 0,0143 din nou, a făcut un bounce micuț. Theta, care s-a ținut extrem de bine în continuare aici, sperăm să reia din nou 2,5 la un moment dat pentru a fi foarte, foarte bullish. ENA, desigur, care a atins targetul, 0,66 atins. Din nou, nu consider neapărat că este bottom-ul aici. M-ar interesa mai mult regiunea de 78,6 pentru Ethena. În range-ul ăsta de jos ar fi mult mai interesant dacă ar veni. Zic că SyncQ 013 din nou ține nivelul ăsta de aici destul de bine, ceea ce este foarte ok. Altceva ce mai vedem aici? Cam atât. TIA ține 4 aici un pic, ți-a testat din nou range-ul ăsta de jos, range-ul de 37. Ți-a testat, am adăugat un pic la 3,92 aici pentru el. Gold-ul se ține în continuare cât de cât decent. Toshi facem, deoarece l-am ratat data trecută. Toshi USD și imediat vedem ce super chat-uri au mai fost până acum. Și apoi avem o concluzie și am ieșit. Mă duc să bag ceva ceai, habar n-am. Bun, Toshi ăsta pe Coinbase aici, decent, dar zona lui interesantă ar fi regiunea 007. Nu știu dacă mai are pe altceva. Toshi USD, ia să ne uităm pe altceva. Ar fi interesant să-l vedem mai larg. Toshi, ia. Ok, ăsta arată altfel. Altceva. Bun. Bullish ăsta atâta timp cât îți menține 0,0067. Pe termen scurt, desigur, ar putea încerca din nou regiunea de 0,092, range-urile astea de jos de aici. M-aș atinge de el aici, niciun caz. Probabil măcar dacă s-ar întoarce nivelurile astea de jos pentru el. Bun. Aici mai era ceva de văzut. Aici pe Z face bounce. L-am în grafic. Momentan nu știu dacă și-a atins bottom. A atins un pic spre 50 de cenți, dar vreau mai jos. Un pic de regiunea asta. Nu mă ating încă. Chiar dacă pierd o oportunitate aici, nu mă ating momentan de aici pe Z. Scale aici pare că urcă. Agent pare că urcă un pic. Bio pare că își revine un pic de tot. ARC, FTT-ul un pic aici tot și un pic pe corecție. Vedem în regiunea asta. BIM un pic pe corecție. Da, prea devreme momentan. Poate fi doar un bounce de moment aici. Nu mă aștept la mare lucru până în șomaj, până măcar la început de februarie, adică mă aștept încă la un lateral ăsta greoi până atunci. Bun, cam asta vedem și pe S&P cum a închis ziua, dacă ne uităm pe S&P și apoi facem și analize
individuale pe altcoins înainte să ieșim. Nvidia în continuare destul de slabă, aici minus 4%, 123, poate ne uităm un pic pe Nvidia, Microsoft minus 1,27, Apple un pic pe urcare, Tesla așteptam să nu lovească, n-a lovit și a și corectat, adică și aici din nou Bitcoin urcare în FOMC bifat, Tesla corecție bifat, ok. Bun, ambele. JP Morgan 0,21 aici stă bine un pic partea financiară, Meta 0,34 un pic micuț aici, iar AVG undeva la 0,43, Oracle undeva la minus 1,2 aici. Cam atât pe partea bursieră, niciun șoc momentan în regiunea asta de aici. Ce ar mai fi interesant de analizat așa, nu știu, una AVE, poate un Link. Link n-a vrut deloc. Link n-a vrut deloc picaj, nu am nici apă. N-a vrut deloc picaj aici, măcar în 18 și aș fi luat din nou o poziție în Link. N-a vrut deloc, am prea puțin Link pentru ce ar putea face. Deci s-a ținut extrem de bine Link-ul. Foarte bine arată, adică foarte bine ți-a spart nivelul ăsta de aici de trend descendent, arată grozav. Acum poate ți-l retestează, poate nu, dar ulterior probabil 33 target. Arată grozav în continuare, și weekly, și monthly, și tot. Monthly arată fenomenal pentru Chainlink aici. Arată mai bine decât TTH la nivel de breakout. Acest Chainlink. Dash, că zicea cineva, nu arată prea bine, adică poate se întoarce în 21, rămâne de văzut, arată excelent. S-a făcut week-ul ăsta de aici. Bun. Ce ar mai fi? Arbitrum, din nou, n-am făcut un nou minim, ceea ce este bine față de Dimension, de exemplu. Am făcut un nou minim aici, ceea ce e grozav. Adică nici măcar n-a atins regiunea 0,57, adică nu s-a atins de regiunea asta de aici. Vedem, trebuie să rea un 0,73, trebuie să rea un 0,78, un 0,8 ca să putem vorbi, dar pare că ușor îți încearcă un bottom structural aici. Nu ales dacă stai bottom, o să-l vezi odată ce urcă peste nivelul de 0,941. Bun, super chat-urile acum, deoarece ieșim în câteva minute, imediat o să le fac pe toate la rând, îi mulțumesc lui Bobby. Apropo, astăzi este ziua Melisei, puteți să ziceți la mulți ani pe Twitter sau pe unde o găsiți, în Discord sau oriunde. Apropo, intrați pe Discord, îi zic și eu pe calea asta la mulți ani, Melisa, pe ziua ei de naștere, vine și a mea luni, probabil o să o sărbătorim duminică, deci duminică veniți pe live, începem un nou sezon de Soarea de Cripto, sezonul 8, dacă vă vine să credeți. Am început YouTube-ul la începutul anului 2018, faceți voi socoteală, probabil 7 ani, nu? Ar fi, da, cam pe acolo. Deci, extraordinar, a zice. Începem sezonul 8, sezonul 8 aici, așa arată alianță pe 7 sezoane și începem sezonul 8 imediat, vedem ce se mai întâmplă și în sezonul 8. Bun, dacă mergem aici la Theta, nu avem nimic de văzut neapărat în Theta. Fetch ar fi poate interesant pentru voi, nu? Și apoi trecem la analize. Fetch nu arată prea bine, adică nu arată prea bine, trebuie să țină neapărat nivelul ăsta 0,7908. Neapărat trebuie să țină range-ul ăsta de aici și ăsta să fie fake out. Și trebuie să vedem un bounce major în perioada viitoare de la Fetch, adică ăsta nu e suficient. Vrei să vezi un bounce înapoi peste 1.12 și asta să fie din nou fake out, cum ți-a fost în range-ul ăsta. Adică întoarcerea în această regiune nu e grozav pentru Fetch. Vrei să vezi asta în continuare de la Fetch, ca să fie doar un bup, cum a fost aici în range-ul ăsta, maxim minim urcare în regiunea asta de aici și apoi să atacăm regiunea asta. Arată grozav aici, plus că, nu știu, au pierdut narativ, au pierdut multe lucruri, iar așa arată EMA-urile, adică, înțelegi, nu grozav, mai ales atâta timp dacă ți-e săptămâna asta sub 1.010. Nu grozav, targetul ar fi 0.67, din nou, poate pentru o reacumulare mai largă. Și probabil o să mai acumulez și eu cam 55 de cenți aici și poate n-am suficient în materie de fetch. Bun. Solana 235, nu m-aș atinge de ea aici, am suficientă Solana. Griffin, da, Griffin l-am și eu pe un radar acolo de ceva analiză, ne uităm pe el imediat. 235 pentru Solana, nu m-aș atinge, mai am poziția aia luată în $10, nu mă interesează să mai acumulez Solana aici. Mai am din poziția aia luată în $10, nu mă interesează încă ok, dar na. Aici nimeni nimic știe, adică mă interesează să mai vând dacă vine regiunea asta de aici. Am un pic bearish Solana aici, un pic, atâta timp că nu reia 241. 241 relevant. Ce ar mai fi aici? UST.D pe care nu l-am analizat. Ne-am uitat un pic la dominanță, am văzut că urcă foarte, foarte mult. UST.D-ul în continuare bine aici pentru piață.
îți face redistribuție după ce ai avut zona asta macro, de aici de redistribuție, ai avut redistribuția asta, ai avut prima zonă de distribuție aici. În zona asta ai avut, în sfârșit, breakout în distribuție, ai avut aici un retest în zona de distribuție și acum încerci din nou redistribuție în range-ul ăsta de aici. Bullish pentru piețe în general. Adică pare chestiune de timp până când în sfârșit va sparge 3 și te bage în regiunea 2, 5, 1, 2, 1, 9. Și atunci poți să te speri la un altcoin season, dar nu te ajută politica monetară momentan. Jerome Powell e încăpățânat momentan, dar vedem dacă o să mai fie în martie încăpățânat. Iar dominanța arată așa. Total 3 în continuare nu arată rău dacă te uiți la Total 3 aici. Nu arată rău deloc. Adică Total 3 macro pe altcoinuri, în afară de Bitcoin și ETH, arată în continuare bine. Adică ține nivelul ăsta de aici de 849 foarte ok. Țurcă peste 1.12 putem vedea mai departe. Din nou și ăsta. Acumulare, reacumulare, reacumulare pentru regiunile superioare și nu mai pot să mai vorbesc. 2 secunde. Bun, ne-am întors. Ne-am întors cu o voce mai bună. Arată bine, nu-s bearish, ok, pe Total 3. Cred că altcoinurile încă n-au dat tot ce au aici, de-abia și-au reacumulat regiunea asta, ăsta un fel de disbelief și probabil va urma mania mai devreme sau mai târziu. Nu poate să amâne la infinit Jerome Powell, deci nu-s bearish aici deloc. Deloc mergând înainte, nici pe altcoinuri, nici pe altcoinuri. Vor performa toate? Nu, îți dai seama că nu, dar multe dintre ele da. Uităm la DOT aici din nou, în același range. Dacă asta ar fi Wall Street cheat sheet, ești din nou în zona, nu știu, de depresie aici, zona 2 de depresie sau zona de disbelief, adică combinat cu depresie în ceea ce privește acest Polkadot. Incredibil, dar adevărat. Dacă te uiți aici ce s-a întâmplat. Și din nou am făcut o rimă. Hop, hop. Bam, asta a fost Polkadot. Deci în ultimii câți ani de zile, de când a spart aici în mai 2022, 3 ani. 3 ani face în mai de când a spart regiunea asta, 3 ani în care a fost Polkadot între 9-6 și regiunea de 3-6 aici. Bă, dacă ai încredere în Polkadot că va ajunge măcar aici, dacă puneai $1 în Polkadot în fiecare zi în regiunea asta de aici, tot făceai ceva dacă asta îți face breakout în range-ul ăsta de aici. Adică tu ai făcut foarte, foarte mult. Dar majoritatea pun prea mulți bani aici, pe urmă nu mai vor să pună deloc sau nu mai vor să pună deloc aici în Polkadot. Dar asta are șanse, având în vedere că ai volume aici, are șanse ca asta la un moment dat să-ți reacumuleze range-ul ăsta și când vine vremea de risc să-ți facă măcar regiunea asta superioară de aici. Adică mi se pare destul de simplu în materie de Polkadot. Și aici ai putea vinde o parte bună din Polkadot. Dar când se termină durerea asta de aici, rămâne de văzut. Dar din nou, ești într-un range, adică nu ești într-un trend down, adică nu ești într-un trend descendent. Ăsta a fost trend descendent de aici, din 2021 noiembrie până aici. Aici s-a terminat în decembrie 2022. Aici s-a terminat și aici s-a început asta. Care nu este un trend descendent, este un trend lateral. Este un lateral aici. Atâta tot. Nimic altceva, ok? Bun. La fel și la ETH. Ești într-un lateral aici. Din regiunea asta ești lateral. Nimic. Nu ești trend descendent. Asta ca să înțeleagă. Ești lateral, cum ai fost aici. Lateral. Lateral aici a fost trend descendent, aici a fost lateral. De obicei lateral e bine pentru cripto. Dacă observi aici. Mai ne uităm și la XRP, de exemplu, ca să vezi același lucru. Bun. Era aici în trend descendent, aici trend descendent. Bam. Aici lateral. Bum. Aici lateral. Nu era trend descendent. Bum. Ok. Dar poate să dureze, de exemplu, la XRP a durat 7 ani sau când a durat până când ți-a făcut all-time high aici. Asta a fost un mare lateral. De aici, ăsta tot e un mare lateral în continuare dacă stai să te gândești la macro în ceea ce privește XRP și ar putea continua de aici mai devreme sau mai târziu. După cum ți-a făcut aici. Din 2013 XRP până în 2017, adică 5 ani de zile, absolut nimic. De aici în zona ți-a făcut un bottom în 003, ți-a făcut un top în 0002, ți-a făcut din nou aici, mort. Buf, 2-3 candele de aici. De obicei pentru criptolateral este ce vrei să vezi în materie de trend după o corecție, ok? După o corecție pe piață. Dar trebuie să ai răbdare. Trebuie să ai răbdarea din răbdare până ajunge acolo. Bun, hai să vedem super chat-urile că nu mai stăm mult aici. Deja avem 3 ore și 8 minute de live. Ducem aici bine.
Bine și puternic. Bun, bine și puternic. Nu ne poate opri nimic. Absolut nimic. O să ajungem și la zona aia mare, macro. Aveți răbdare. Până atunci, duceți prețurile medii jos. Ne convine sau nu, Jerome, top ce a făcut cu inflația. Da, cu inflația da, dar trebuie să o coboare și mai mult. Asta vrea. Da, a făcut bine, dar nu s-a reflectat momentan în prețuri, din păcate. Bun, salutare, comentate, like, mersi Costi sau Daniel. Dacă AI-ul chinezesc a prăbușit bursele, mai are șansă Fed să ajungă la 37? Are. Da, primă fază. Apropo, astăzi începe noul an chinezesc. Șarpele de lemn. Șarpele de lemn. Cei care sunt născuți în zona asta în februarie, mai ales care sunt născuți în același an cu mine, ar trebui să aibă un an foarte norocos dacă citești în zodiacul chinezesc, ok? Bun. Deci ăștia născuți în 92 care sunt ceva, nu știu, maimuțe de plajă, apă dulce, ceva, maimuțe am înțeles sau ceva. Parcă, nu mai știu, asta așa. Chinese calendar 1992. Bun. Year of. Water Monkey, cred că e. February. Water Monkey. Maimuța de apă. Year of the Monkey, da. Și pare că suntem favorizați, ăștia născuți în 1992 pe Year of the Monkey, acum în acest nou calendar chinezesc care începe astăzi. Acum, care sunt monedele chinezești? Păi le știm. NIO, cred că au băgat și ăștia, Chinese Coins, ia asta așa, ca să vedem, Chinese Coins. Chinese Coins. Ce era? CoinGecko. Parcă. Chinese Coins, CoinGecko. Top Chinese Meme Coins. Nu. Cryptocurrency Price in Chinese. Nu. Top Chinese Meme Coins. Ia, poate asta. Nu știu. Știam că băgaseră, mă uitasem astăzi la ei. NIO, da, NIO ar fi, clar. Filecoin ar fi una dintre ele. BitDAO. Mai văd aici VeChain care e chinezesc. Conflux care e chinezesc. Iris Network care e chinezesc. OKX care e chinezesc. OKB. Cam atât. Și cam atât. Bun, ne întoarcem la Fetch. Da, Fetch, sper să ăștia să bată aici. Întrebați-mă săptămâna viitoare sau duminică. Întrebați-vă duminică, că facem live duminică. E ziua mea luni, deci facem live duminică și încheiem sezonul 7. Întrebați-mă dacă e cumva aici să închidă peste regiunea de 1.10 și atunci se poate salva. Dacă nu, teoria spune că ar putea veni, măcar în range-ul ăsta, să testeze 200 moving average, pe care nu l-a testat de când a spart în octombrie 2023. Ar putea veni 65, 67, 70, regiunea asta de aici. Dacă nu te un pic la RSI, îți dă tendința că ar mai vrea, știi? Adică regiunea de jos nu e chiar extraordinar, iar stocasticul zice că ar mai vrea, dacă observi. Că mai are până în range-ul ăsta de jos de tot. Iar MACD-ul, vai mama lui. Momentan nu e grozav, întrebați-mă duminică de el. Bun, mai departe, o analiză Timmy Capital de pe Solana. Wow, unde îl găsim pe ăsta? Timmy Capital, Solana. Wow, unde îl găsim pe ăsta, domnule? Nu știu, pe CoinMarketCap, ceva. Unde le găsiți voi pe asta, pe Timmy? Timmy. Mă uitam când eram mic la un serial, se numea Pasiuni. Bun, Timmy. Unde este Timmy, tata, că nu-l găsesc nici aici. Unde îl găsesc? Era bine dacă mergeai și eu unde îl găsesc pe Timmy. Nu îl găsesc pe Timmy. Dacă îmi zici unde îl găsesc, e ceva, da? Dacă nu pot să-l găsesc, cum pot să-l analizez? Asta zic. Timmy versus Weth. Sau Timmy versus Solana. Asta o fi?
Păi arată ca și cum s-ar duce înapoi de unde a plecat. Adică, na, e pe 1 hour, cred că s-a listat sau ceva. No idea, adică arată că se duce înapoi de unde a plecat minim. Adică aici, în regiunea asta. Here we go. Here we go. Oh, stai așa că a răspuns Trump. President Trump slams Fed Chair Jerome Powell. If the Fed had spent less time on gender ideology, green energy and fake climate change, inflation will never have been a problem. Am înțeles. Să vedem acum cine câștigă. Bun. Deci Tesla n-a vândut Bitcoin-ul și deja am văzut ce s-a întâmplat acum cu Donald Trump, care deja s-a luat de Jerome Powell, deci eu cred că nu va rezista mult până când o să reducă dobânzile. Eu nu cred pe aia cu o dobândă doar anul ăsta, eu zic că minim 3 o să facă și o să-l forțeze într-un fel sau altul. Bun, mai departe. Ce mai avem aici pe partea de analize? Analiză Manta, te rog. Manta, unde este Manta? Manta, te rog, zonă take profit pentru acest ciclu de bull. Nici n-are rost să te gândești la ciclu de bull la Manta. Uite cum arată. Adică eu în niciun caz am o mică poziție pe Manta, dar cum să te gândești la bull când arată așa? Adică te gândești, Doamne, ajută să țină nivelul ăsta de 0,55, că dacă nu o cumpărăm în 26 pe urmă. Adică nu poți să te gândești la bull până când asta nu reia măcar acest fake-out de aici masiv care a fost în 1.3 în regiunea asta. Dacă vine aici, da, sunt nevoit să mai scad prețul mediu, dar până atunci nicio treabă cu Manta să mai adaug aici în zona asta. Din nou pare că ai ceva suport aici în regiunea asta pentru Manta. În range-ul ăsta. Deci n-ai rost să te gândești la bull market atâta timp cât ăsta arată așa. Te gândești la bull market când o să rea 0,96 $1. Atunci poți să mă întreb. Iar cel mai probabil va veni în regiunea de 2,6, poate 3, 2, regiunea asta de aici. Okay? Dar dacă pierde range-ul ăsta, nu mai are nimic. Adică poți să te uiți. Ăsta e riscul tău. Până în regiunea de 0,05 aici. Ăsta e riscul pentru Manta. De ce mai au aici? Păi poate face bounce înapoi în regiunea asta și scap de ea. Sau reduc poziția dacă nu mai am nevoie de ea. Adică de asta. A zice, dar nu grozav. Layer 2-uri, nu prea. Dacă Ethereum scalează, la un moment dat vor rămâne doar 2-3 layer 2-uri, că mai mult de atât nici n-ai nevoie de el. Bun, cam asta pe Manta aici. Până când pare într-un range, să sperăm că rămâne în lateral. Dacă rămâne în lateral în colonă 2 ar fi bullish. Doar ce probabil da, atunci va încerca regiunea de 1.8-2+. Dar vrem să stea în lateral aici. Ce-mi place e că ai ceva volume, există ceva interes aici, cineva cumpără. Ceva începe să cumpere mai ales zonele astea de bottom cât de cât. Ceea ce poate să fie un interes că ar trebui să-ți meargă în lateral și să-ți înceapă măcar închiderea acestei zone de aici superioare. La fel și la TIA. Până când urcă peste 6.6 n-are rost să te gândești. Îți faci speranțe degeaba singur. Gândește la reacumulare. XCH pe cripto, o luăm direct. Să ne uităm aici la Kia. Bearish. Atâta timp cât ți-a pierdut nivelul de 25, unde ești? N-ai nimic, a fost în lateral, fake-out, aici ți-a pierdut nivelul ăsta, ți l-a retestat rezistență și acum e sub nivelul ăsta. Trebuie să facă asta ca să ai o speranță, trebuie să vină să rea 25 ca suport, să reintre în range. Atunci bullish, atunci avem targeturile astea după, măcar 52 imediat după. Dar momentan aici foarte complicat pentru ăsta. Pe termen scurt bullish, probabil măcar va încerca nivelul de 20, poate chiar un pic mai sus. Important e să nu-ți pice înapoi sub 17, că atunci foarte greu pentru el. Hai sunt un pic la weekly, RSI. Bearish s-a pierdut SMA 14, măcar ar putea veni până în 40. Ce ar fi extraordinar aici? Să-ți facă bottom în 17 și apoi să-ți facă cross RSI și atunci putem vorbi de ceva. Vreau să văd și stocasticul. Nici ăsta nu e grozav, pare că mai are un pic de data aici. Da, ceva de genul ăsta nu m-aș atinge pe termen lung, adică uite cum arată de aici. Din 1000 și ceva, bum, ți-a făcut asta. Pe ăsta maxim îl vezi în 52-102, 205 nu știu dacă atinge, dar maxim nivelurile astea de aici le poți vedea pe asta. La cât crezi că poate urca ZK în altcoin season? 50 de cenți $1, ăla ar fi targetul. Sau măcar peste $1 realist.
pentru ZK, care momentan de-abia și-a luat ființă aici, nivelul ăsta. Sunt 31, aproape ți-a retestat, un 27-31 aici. Și aici îți încearcă din nou o formațiune de bottom în regiunea asta. Foarte bullish ăsta acum, dacă ăsta e bottom-ul, foarte bullish, dacă va relua 20 de cenți, probabil ăsta facem un spre regiunea de 30-50 de cenți. Și apoi a atins primul target, se poate vedea aici, a atins primul target care era undeva în zona asta superioară, mai avem unul aici în 32 și unul foarte, foarte mare aici în 97. Dar n-am vândut nimic din poziția de ZK, o țin, dacă mai vine în range-ul ăsta de 9, 4, 11, 8, voi mai adăuga. Dacă nu, nu. De ce să-mi crezi media aiurea? Îl lăsăm acolo. Pe poziție. Bun, Griffine îl am aici, în partea asta. În Patreon găsiți video despre AI Agents. O să fac unul și pentru proiecte long term și pentru unul de bear market acumulare, următorul bear, mâine cel mai probabil. AI Agents. Dacă mergem aici putem să găsim Griffine. Ne uităm la el. Bun, interesant. Risc mare aici pe el, adică risc destul de mare. Da, am zis și eu că s-a luat ram de Fed, da. Risc destul de mare aici pe Griffine. Dacă te uiți, totuși reward ar putea fi foarte mare aici pe el. Doar de-abia s-a listat din regiunea de 13. Asta ar fi zona 20-14 pentru regiunea de risc. De ce? Odată ce spică sub nivelul ăsta, poți să te descontorsezi gen 11, trebuie să-l ții neapărat până când ăsta se duce în zonele de jos. Ok? Poți să ai un risk management bun de aici. Momentan încă sub presiune până când nu reia 0.34, 0.37 nivelul ăsta de aici. Ok? Bun. Nu zic că nu-i deși adăugat de aici, adică îți face mini urcare, dar riscul din ce în ce mai mare aici, în regiunea asta, ok? Pentru el poziționare. Dacă poți să asumi riscul de aici cu să tai poziția în regiunea asta, perfect. Ai două opțiuni, fie e aici, tai riscul aici, fie e aici și îl ții mai departe și faci DCA mai departe, odată ce spică sub nivelul ăsta, ok? Sau ăsta e bottom-ul, să duce mai sus. Astea sunt lucrurile înainte să apeși butonul de buy. Gândește la asta, ok? Gândește la care e riscul tău, care e posibilă recompensă, care ar putea fi mare aici la ceva ca Griffine, care arată destul de bine ca și traiectorie. În caz că ajunge peste nivelul ăsta, ai putea să vezi un all-time high venind în nivelul de 0.86, 1 plus. De obicei, monedele astea de 30 de cenți ajung în 1. Sunt neutru bullish aici pe el din range-ul ăsta, dar ar fi mai bine să atingă și un pic regiunea asta de aici. Să mai fac o reacumulare în range-ul ăsta de jos, un pic. Ar fi decent și posibil să fi luat o poziție, să iau poziție aici, portofoliu de risc în el. Bun, a făcut și Meta aici, revenue 39,5, 41,8 estimat, 41,6. A lovit cum era de așteptat, i-a dat în cap Meta imediat, ne uităm. Da, deci am avut dreptate să se noteze. Nu asta contează, dacă am avut dreptate sau nu. Bun, hai să ne uităm. Se poate vedea, da? Microsoft a lovit, Meta a lovit, Tesla a ratat, după cum ne așteptam. Bine pe earnings, îți arată că economia este în continuare foarte, foarte bună. Asta îți arată. Economia în continuare foarte, foarte bună. Bun, scade Meta. Probabil ceva nu i-a plăcut la piață ea. Meta SIS 2025 total expenses 114 miliarde de 119, estimat 108. Ok. Pare că au cheltuieli mai mari de asta. Nu? Da. Expenses 114, 119, estimat 108. Da, probabil de asta pică. Deci ăsta promițător aici pe risc. Promițător ăsta pe risc. 4% after Q1 sales forecast trails at midpoint. Ok, pare că forecastul pe Q1 nu e prea mare pe sales de asta. Și asta a adăugat. Meta, pare că de asta pică. Bun, hai să ne uităm. Da, nu e picat prea mare. Minus 1, 2, minus 1, asta aici. Adică nu prea mult, dacă putem vedea. Bun, continuăm cu analizele că mă lasă vocea. Nu mai lăsați super chat-uri că nu mai am timp să le fac. Le facem duminică, poate îmi revine vocea. Bun, o analiză la Move, la cât l-ai vedea. Move, am farmat, nu l-am vândut. Apropo de Move, de ce a urcat? A urcat pentru că Elon Musk a zis că ar putea folosi acest Move. Plus a cumpărat fondul lui Trump, lui Eric Trump, ok? De asta. Promițător, dar riscul e ăsta.
Riscul e această candelă de bull market, pe care ți-a făcut în prima fază bull market-ul aici. Ok? Îl țin pe ăla pe care l-am farmat, n-aș mai adăuga neapărat. Și am făcut o rimă din nou, cred că e seara rimelor azi. Binișor, dar trebuie să-l vedem pe sezonul 89 ca să putem vedea ceva acțiune de aici. Deci Elon Musk poate să-l folosească pentru eficiența guvernamentală pe blockchain, de asta. Ai avut aici un pump. Dar pare că nu e suficient în momentul de față. Okay? Riscul cât mai mic aici, doar ce poți stai poziția repede dacă pică sub 50 de cenți ca să nu primești durerea asta până în regiunile astea de aici. Okay? Dar binișor. Binișor acest move după știrea respectivă. Înainte era destul de rău. Bun. La cât l-aș vedea maxim? Dacă ăsta e bottom-ul confirmat aici, următorul nivel ar fi 2. 2 plus. 2. Între 2 și 2,7 ar fi o regiune pentru el. Mai departe. AMP. AMP USD. AMP. Bun, AMP-ul, dacă ne uităm la AMP 00740 aici pentru AMP, destul de bearish aici în continuare. Ai avut mutarea asta după ce ai avut un pullback, ai avut mutarea, teoria era că de aici coboară, găsește suport în regiunea asta și îți face mutarea de aici. S-a dus mai jos, a atins zona 2, gen de 003, ți-a atins din nou range-ul ăsta superior și acum vedem dacă ție. Seamănă foarte mult cu teta ce e drept, nu e chiar atât de rău la macro, să nu fim atât de dur cu el. La macro nu e atât de dur. Atâta timp cât îți ține nivelul de 0,048. Adică cât ține nivelul ăla, ești nivel de bull aici. Nivel de bear e sub nivelul respectiv și apoi intri din nou într-o reacumulare spre nivelul ăsta de jos. Dar pare că ar mai vrea o mică încercare. Ai ceva buyer aici decât pe nivelurile superioare sau... nu e neapărat 100% buy aici, ca să înțelegi. Aici sunt și seller și buyer, asta ca să înțeleagă într-o zonă de volum. Da, ai ceva. Bullish, a zice, pe termen scurt, probabil se va întoarce în 009. Ceva despre Mobi, 79k followers într-o lună pe X, proiect de la Asset Dash Well Watch. Mă interesează de la cine. De obicei ăștia dau pump and dump în majoritatea. Mobi USD. Trebuie să te intereseze graficul, nu altceva. Na, uite așa arată graficul. Mobi. Risky business. Dacă ăsta e Mobius, nu? Presupun. Dacă ăsta e, pe Gate.io din 2021, din regiunile astea de jos. Partea bună e că ești în suport. Partea rea e că nu știu dacă ține. Dar da, dacă l-a jucat pe ăsta, probabil aici aș poziționa ceva și aici aș da out din nou. Odată ce urcă peste 017, papa, la revedere. Dar după cum vezi, am mai încercat aici, n-a putut. Aici să-mi fac niște mânării, probabil, se poate vedea. Ia uite aici. Mânărie. Fac niște mânării rele aici. Nu știu, aș pune un stop loss destul de tight sub nivelurile astea aici în caz că pică, să nu cumva să rămân un backholder cu el să duce la 0. Greu de zis. Dar aici poate aș funcționa ceva pentru din nou, aș pune un sell direct în nivelurile astea de aici. Nu știu dacă merge mai sus de atât vreodată. Mobi. E Mobi cu Y. Deci nu e ăsta. Mobi AI, ăsta e? Da, păi, da, s-a listat, îți dai seama. Ce poți să zici pe așa ceva? Dacă erai din private, felicitări. Dacă nu, ce poți face aici? Să-l aștepți sub range-urile astea de aici ca să ai un risc mai scăzut. Intri aici și intri probabil într-o distribuție. No idea, adică e mult prea nou, mult prea volatil. Ai niște sellere aici, mulți încearcă să vândă la listare. E greu de zis. Aici de semințe, îți dai seama, pe ceva de genul ăsta. N-ai ce analiză să faci pe așa ceva. Adică ce analiză să faci pe ceva care de-abia a luat ființă pe data de 14 ianuarie? Ce ai putea să faci aici, analiza? N-are nicio relevanță, adică nicio relevanță. Nici oricine ți aduce altceva de pe crești, n-are nicio relevanță, adică asta ar putea orice. Nu știi cine deține monedele, nu știi cine sunt balenele, nu știi nimic despre el, ok? Dacă ar fi, tot, risc scăzut în 0,057 spre nivelul ăsta de aici ca să știi unde tai poziția. Bun, mai departe, mai avem aici câteva super chaturi. Mobi, bun, l-am făcut. Și o analiză pe Deep Book și zona de luat profit. Deep Book, ia să vedem. E la de pe sui sau mi se pare?
Probabil e la de pe SUI. Ne uităm și la SUI imediat. Vedem dacă a atins targetul. Bine, bullish. Atâta timp cât ține week-ul ăsta la 21 de cenți, e posibil să-ți facă din nou urcare aici. Ai avut un week destul de bun în range-ul ăsta de 0,16 care a fost cumpărat imediat. Următorul target 45-50 de cenți pe zonă și maxima zice spre $1, 80 de cenți, nivelurile superioare. Cam asta ar fi. Dar binișor, atâta timp cât ține nivelul ăsta, 16 cenți, ok, sub 16 cenți mai e greu pentru el, dar bullish. Ok, ar mai fi ceva în afară de deep book? Nu cred că mai e nimic în afară de deep book, cred că ăsta e ultimul. Hai sunt un pic la SUI. SUI USD. Bun, dacă ne uităm aici în SUI. Nu a atins targetul, era 3.2. A atins un pic 35. Da. Binișor, dacă ăsta e bottom-ul, o să-l vezi peste 4. Dacă nu urcă peste 4, în continuare un pic problematic aici de la SUI. Peste 4, direct 4.47. Nu cred că și-a atins neapărat topul, dar e un pic stresat aici după ce a avut o urcare foarte, foarte mare. Ne uităm un pic la EMA-uri ca să vedem trendul. Dacă săptămâna asta, vezi, săptămâna trecută ai avut aici închidere sub 9 EMA. Dacă închide și asta, destul de clar că s-a schimbat un pic trendul ascendent macro aici pe teren și e posibil să-ți corecteze nivelurile astea mai devreme sau mai târziu pentru SUI. Nu mai îmi place așa mult. Bun, altceva? Aici mai e ceva. Look, I'm your father. Bun, TIA, nu? TIA, da, ne-am uitat la TIA mai devreme. RB-ul din nou bottom, n-ai ce să-i zici. TIA la fel poate să fie în bottom aici, în nivelurile astea. Păi faza e că aici nu o să vezi bottom până când nu urcă peste regiunea asta. Sau poate când e deja aici. O să zici, mamă, a fost bottom în regiunea asta, cum a fost și pe altele în trecut. Ok? Ce vrei să vezi? Nu mai vrei să vezi un fake-out peste 9.21 EMA. Vrei să reia nivelul ăsta de 6.6, 6, 6.2 și să ține suport acolo, să schimbe trendul. Momentan ăsta nu este un trend neapărat în lateral. Momentan este descendent în continuare până când nu-l vezi așa. Ok? Sau măcar nu-l mai vezi o perioadă așa și atunci poți să vezi lateral. Cum ai la Polkadot, de exemplu. Ăsta e un trending market down. În continuare pe TIA aici. Dar poate să schimbe destul de frumos odată ce urcă peste nivelul ăsta. Poate să-ți înceapă un trend ascendent care se poate transforma în asta. Adică ce e atât de greu de crezut că se poate transforma în asta? Nu e atât de greu de crezut. Te uiți la Solana sau la altele din ciclurile precedente ce au făcut. Ia cu pâine de aici. La Solana. Dacă te uiți, a fost undeva în 4, s-a dus undeva în 1. De aici. Și apoi, de aici, buf. Ți-a schimbat trendul. La fel. Ți-a urcat, a încercat, n-a putut, în sfârșit, baf, ți-a făcut aici o candelă bună, 2 și gata. Din 2 candele, din 1 ți-a făcut 3. Din 2 candele de aici cât ți-a pus din week-ul ăsta până aici? 259% în 2 săptămâni. Și apoi s-a dus. S-a dus mai departe, după ce a făcut 1.06 aici. În 2020, în decembrie s-a dus, ia uite. Și ziceai că e moartă după ce a avut extensiune aici undeva la 0.99, a avut aici la 4, a aici la 1 și mai departe. Nu înseamnă că va face o Solana, știi, adică dacă te uiți la Solana din ciclul ăsta, vezi? Trending market. Solana poate fi o TIA pe aici, adică ți-a făcut asta și buf, s-ar putea să mai duc așa. Adică aici, dar abia apoi să-ți facă lateral, vezi? Aici vezi lateral. Nu e lateral. Ți-a urcat 9.21 EMA. Aici ți-a dat același lucru. Da, și aveam targeturile respective pentru Solana, dacă mai țineți minte. Nu putea să urce peste 9.21 EMA, rejectări. Lateralul, uite la aici, ăsta a fost primul markup aici în regiunea de 31 și ăsta a fost istorie. Ce s-a întâmplat cu Solana mai departe. Mulți uită că criptomonedele pot fi foarte explozive, foarte rapid. Illinois State Representative introduced bill to establish a Bitcoin Strategic Reserve. Bullish. O analiză pe BIB, Biogen. Dacă avem timp, poate ne uităm. Bun, ce ai zis aici? BIB. BIB. Biogen Inc. Ok, hai să ne uităm. Oribil, după cum arată la prima vedere. La prima vedere arată oribil. Vreau să facem zoom out, ia să vedem. La a doua vedere nu arată atât de oribil. Pentru că ai din 94 bull market aici. Dar ăsta nu cred că se va opri aici. Adică asta distribuție, după cum poți să vezi aici. Așa arată distribuție. Bun, l-am analizat pe ăsta. Nici măcar bounce n-a făcut.
de aici, din range-ul ăsta ca să ducă în regiunea de jos. Dacă face bounce, rămân bergi în continuare aici, adică pe ăsta. Ar mai putea încerca un bounce de aici, dar ulterior cred că targetul 70 pe ăsta, pe bib. Nu prea bine. Daily-ul, da, încearcă un bounce aici, dar nu știu dacă îl vedem neapărat. Groaznic. Groaznic. Ai avut aici zona asta de distribuție după ce ai avut bull market-ul ăsta. Bam, bam, bam. La fel ca la Bitcoin. Înseamnă foarte mult. Bam, bam, bam. S-a mai făcut încă un top aici, 460 de exit liquidity. Bam, la revedere. S-a dus, ok? S-a dus sub nivelul ăsta și aici a fost trigger-ul de breakdown. Revine aici, probabil shortat din nou spre nivelul ăsta de jos, de 70. Nu cred că scapă de 70 ăsta. Și aici o reacumulare de 1 an 2, probabil. Pentru a-ți relua trendul. Pe ăsta. Bearish. Doar bullish, numai care capătă regiunea asta, nu știu cum ar putea să uităm pe oscilatori. Pe monthly m-ar interesa. Intri într-o zonă de bounce, dar da, ar face sens teoria mea. Un posibil bounce din zona asta de aici, dacă mai vezi. Mai are un pic. Mai are un pic de suport aici. În regiunea de 126. Posibil să vii foarte aproape de un bounce de genul ăsta de aici. Posibil un pic mai jos. Să facă bounce-ul 180. Și apoi asta. Dar da. Bun. VPVR nu știu dacă ne arată ceva. Asta să vedem. Da. După cum vezi aici, la VPVR e și mai groasă treaba. Nu mai e nimic până aici. După cum se poate observa. Bun. Bun. 3 ore și 43 de minute. Caspa Ave. Bun. Sei. Nu știu dacă mai e ceva interesant aici de analizat. Pare că piața reacționează cât de cât ok. Momentan. Hai să dăm la Bitcoin. 103.000. 103.009. Mutarea desigur o să o vedem până vineri aici la Bitcoin. Dar o reacție decentă. O reacție decentă. Vrem să spargă Bitcoin la analiză. Vrem să spargă 147, 105, 1 și atunci putem fi destul de bullish aici pentru Bitcoin mai departe. E bine că a ținut nivelul ăsta. Foarte, foarte bine că a ținut nivelul ăsta, deci de 98.000. Sub 98.000, rect baby Angeli pentru el înapoi 93-92. Dominanța în continuare nu dă înapoi, dar din nou ajunge. Asta, Doamne ajută să fie dublu top, că dacă nu am pus-o. Hai cu dublu top-ul aici. Hai cu dublu top-ul aici să avem și noi martie, aprilie, mai de poveste mondială extraordinară. Să avem ce povesti la nepoți, asta zic. Să nu fim fraierilor din fraieri. Etena am zis mai devreme, aici era zona 1 de risc, pentru cine nu are poate, era o idee bună de un început de DCA, am luat data trecută, pentru mine personal aici, 0,49, 0,43, deoarece am prețul mediu aici. Aici am prețul mediu, deci nu mă interesează să-l urc de aici. M-ar interesa aici, deoarece ar fi un retrace destul de bun pentru el. Dar pentru cei care nu au, zona asta ar putea fi relevantă pentru Etena. Oldo s-a ținut bine Oldo aici. S-a ținut bine Oldo. Plus 13% și pare că sparge o zonă importantă. Are un pic pentru a sparge o zonă bună, volumul este bun aici. Regiunea asta de 1.6 dacă o sparge, foarte bullish pentru Oldo, iar volumul e acolo. Pare că Oldo te ține extrem de bine, deoarece cumpără aici și partea de tokenizare, încă e una reală care va veni. Așa arată la macro. Bullish. Probabil va mai încerca un all-time high aici, Ondo. În range-ul ăsta superior. Dacă face all-time high, care e targetul pentru Ondo? Păi ar fi undeva spre 2.7 următorul target pentru Ondo. Destul de bine arată la macro dacă te uiți pe weekly. Arată rău. Minim care aici, atât timp cât ține nivelul ăsta. Ok. Sperăm să ne așteaptă zile bune, săptămâni bune, luni bune. Link în continuare bine, adică că ne oprim aici, am analizat tot din toate perspectivele, ne mai vedem și duminică, deci nu e nimic aici. PITH și el aproape de o zonă relevantă, 25 de atins-o, 26. Aici era o zonă relevantă pentru PITH și ăsta mi se pare interesant aici, la nivel de play. După ce s-a atins nivelul ăsta, probabil va avea un bounce major din regiunea asta. După foarte mult seller aici. Bun, cam atât. NIO, în continuare nimic până nu urcă peste 6. Absolut nimic. Cam atât. Ne auzim următorul. Comunitate Stay, s-a fumat și love. Lăsați like-ul dacă n-ați făcut deja, dacă v-a plăcut. 2,3k like-uri aici, le puteți vedea.
aveți desigur și partea de Patreon, vă aștept în Patreon. Mâine am deja o poziție activă, dar o să mai pun mâine câteva pe partea de tranzacționare live, mai avem și multe videouri acolo, iar acolo fac update aproape zilnic și multe chestii acolo le găsiți, portofoliul meu și tot în timp real, când vând, când cumpăr, orice, întotdeauna am anunțat în timp real. Danielță.ro aveți aici, XFI aveți aici, NordVPN pe care îl folosesc de multă vreme aveți aici, acțiune Toro aveți aici, reducere la Crypto Expo 50% aici și intrați în Discord. Discordul îl găsiți aici. Dacă vă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, ok? Sunt boți cu numele meu, nu-i băgați în seamă, dați-le ignor, ok? Nu apăsați pe niciun link, dacă vă dau vreun link sau ceva, ignor direct, n-am ce să le fac, încerc să le închid multe conturi, dar nu pot. Bun, cam atât, ne auzim duminică, sperăm într-o formă un pic mai bună, băgăm până atunci ghimbir, nu e niciun fel de problemă, live-ul va fi, vom și bea ceva probabil, deoarece e ziua mea luni. Și ne auzim. Rămâne pe poziții mai devreme sau mai târziu, Jerome o să fie nevoit să reducă dobânda și să oprească QT și atunci îți dai seama că suntem unde trebuie. Bun, Tesla 400 și-a revenit Tesla. O fi zis ceva Elon de bine dacă și-a revenit. Da, 401, ești de bun. Era să atingă targetul ăla. În prima fază 300, cât era? 350. Da, bine aici, probabil va duce ceva Elon. Mai vrăjește Elon pe call, care call cu shareholderii de fiecare dată. Poate mai vrăjește ceva. Bun, vorbim desigur și de Tesla, vorbim duminică. Stay safe, much love. Welcome to the Hamptons. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări mai bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.